personale, ci și provocări la nivel mondial. You know, people making decisions to hurt people versus coming back together as a world. Oameni care au decis să fie în conflict în loc să aducă oameni împreună. Good translation. Traducere bună. But so in that coming together, you know, what is it that's important to people now? Și ce este important acum pentru lume când am ajuns din nou să fim împreună? You know, some of us were completely happy to not have to interact with anybody. Mulți dintre noi suntem foarte fericiți să nu trebuiască să interacționăm cu nimeni. Go to the grocery store, watch your Netflix, and that's enough. Du-te la magazin, te uiți la Netflix și cam asta este. But people want more than that. Dar oamenii vor mai mult de atât. You know, and I think the pandemic brought up a lot of dirt, mud. Și cred că pandemia a scos la suprafață mult noroi, mult praf. You know, and I kept asking the team here, what do you want to talk about? What do you want me to talk about? Și am tot întrebat echipa de aici, despre ce vreți să vorbesc? You know, what's important to you? Ce este important pentru voi? You know, and so I wrote a general description for this class just to get you in the room. Și am scris o descriere generală pentru acest curs, doar pentru a vă aduce aici. You know, and then last night we had a very beautiful dinner together. Iar aseară am avut o cină foarte frumoasă împreună. And I realized something. Și am realizat ceva. That we had about 10 or 12 people with us. Am fost vreo 10-12 oameni. I don't think they know each other very well. Și nu cred că se cunoșteau foarte bine. We've been working together online for I've been working with them online for several years now. Eu lucrez cu ei online de câțiva ani deja. But all of a sudden we're sitting around a table. Dar dintr-o dată ne aflam la masă împreună. And I was like, I don't think they know each other. Și eu nu cred că se cunosc. They've worked together. Lucrează împreună. They've been doing a lot of good things together. Au făcut multe lucruri bune împreună. But I don't think they know each other. Dar nu cred că se cunosc. Right? Or maybe they were nervous because I was there, but I had this feeling that it was like a group of can we turn that way? Și cred totuși că erau puțin emoționați. I had that feeling that they were just getting to know each other, like who is this person that I'm standing next to? Și mă gândeam că se întrebau cine este această persoană lângă care stau I've acum. known Anna for maybe 6 years now. 4. Excuse me. O cunosc pe Ana de 6 sau 4 ani. Go with the exaggeration. Exagerează împreună cu mine. No. Right? And we've met several times in person. Și ne-am întâlnit de câteva ori în persoană. But we don't really know each other. Dar nu ne cunoaștem cu adevărat. You know, and I think coming out of can we just turn it down a bit, or so it's hot, like the microphone is hot, please. Yeah. There's just a bit of a something. It's too high, like yeah. How's that? Oh, that's a little bit better. Okay, cool. Right. So we come. So we're meeting everybody, and I felt like we were all meeting each other for the very first time. Ne-am întâlnit cu toții și am avut impresia că ne cunoaștem pentru prima dată. And kind of like coming out of the pandemic, we had this thing where we're like, who are we? Și ieșind din pandemie, am avut acest gând de cine suntem. And you know, there were all these fears, right? Oh, people aren't wearing masks, like stay away from me. Oh, you know, like there's this fear of people. Și sunt tot felul de frici de genul lumea nu poartă mască și e tipul ăsta de frică, de a sta departe. But I don't think that's any different than normal life before the pandemic. Dar nu cred că este foarte diferit de viața normală dinainte de pandemie. But it's a thing that just kind of like there's an awkwardness with people. Este un sentiment ciudat pentru fiecare dintre noi. And what I mean by that is, like, do we really know each other? Și eu mă refer la următoarea întrebare. Ne cunoaștem cu adevărat? Right?
do we really know what somebody wants and needs? Știm cu adevărat ce vrea cealaltă persoană sau ceea ce are nevoie? Right? Even in a partnership, like you might live with someone for 40 years and still not understand them. Chiar și într-un parteneriat sau într-o relație stai cu cineva 40 de ani și tot nu înțelegi acea persoană. Right? The same fight happens over and over again. Și se întâmplă mereu și mereu aceeași ceartă. Right? So, but how, when we're really looking at somebody else, Și când privim cu adevărat altă persoană, like, do we understand what they really need as a person? înțelegem ce are nevoie cu adevărat acea persoană? And that's kind of what I was seeing last night. It was all these people who had never really the physical interaction is so much different than Zoom. Și exact asta am văzut aseară. Interacțiunea fizică este atât de diferită față de cea de pe Zoom. You can be on a Zoom call all happy Poți să fii pe Zoom super fericit and you're like, "Hey, have a nice day." și zici, să ai o zi bună și închizi laptopul. You know, just close the computer and just be like, "Oh, thank God." Închizi laptopul și zici, slavă Domnului. Like you can put on that persona, but then as soon as that 15-minute, half-hour call is over, you can just go back to being, you're not really interacting with a human. Și după ce ai terminat call-ul, poți să revii la persoana care era înainte și nu interacționezi efectiv cu un om. And then when you get into larger questions, right, about economies and politics and countries, Și apoi dacă trecem la subiecte mai mari precum politica, economiile, right, like there's this question that I've been having is, do people really talk to each other? și eu aveam mereu această întrebare. Oamenii chiar vorbesc cu ei? Do they really know what that other person needs and wants? Chiar știu ceea ce își dorește cealaltă persoană? Like as a country, does a country respond to another country as though they actually understand? Țările reacționează unele cu celelalte ca și cum ar înțelege? Or is there some kind of underlying motive that's happening? Sau există motive ascunse? So that's kind of where I want to take us today. Și despre asta vreau să vorbesc astăzi. Like how do we, if there is this separation between us, Dacă există această separare dintre noi, această distanță, you know, and the separation is many of you, I've seen you online, și pe mulți dintre voi v-am văzut online, but I haven't, you know, felt that presence with you. dar nu am simțit prezența alături de voi. How do we bridge that gap with each other? Cum creăm un pod între noi? And my proposal is this. Iar propunerea mea este următoarea. If we can learn to do that, Dacă putem să învățăm să facem asta, if we can learn to really listen to what someone else needs and wants, dacă putem să învățăm să ascultăm ceea ce își dorește și ceea ce are nevoie celălalt, and then help them get that, și apoi să ajutăm această persoană să ajungă acolo, that can flip around and be like, can go back into yourself and say, well, what are my needs and what are my wants? asta se poate întoarce către tine, să te întrebi tu pe tine ce-ți dorești, ce nevoi ai. Because a lot of conflict comes from unmet needs, Pentru că cele mai multe conflicte vin din dorințe neîndeplinite, whether it's financial că or fi financiare or it's questions of love and relationship, sau despre relații și iubire, questions of health, right? sănătate. If those things aren't met Dacă aceste nevoi nu sunt îndeplinite and we don't understand that someone else might have something similar, și dacă nu înțelegem că există alte persoane care trec prin aceleași probleme, then we might as well just talk to each other on Zoom, atunci am putea doar să vorbim pe Zoom, right? Because there's already a space. pentru că există deja un spațiu între noi. So I should just hide in my house, turn off the computer, Și pot să mă ascund în casă, să închid calculatorul, have Uber Eats deliver me my food, să-mi aducă mâncarea Glovo pet my cats because they don't talk to me, și să vorbesc cu pisicile mele, care oricum nu vorbesc cu mine. right? But there's a thing so the question I'm going to come to is, what is it that you need?
Iar întrebarea la care vreau să mă întorc este ce ai tu nevoie? What dreams do you have? Ce visuri ai tu? What unspoken things in your life that you haven't achieved yet? Care sunt lucrurile despre care nu ai vorbit până acum în viața ta și pe care încă nu le-ai realizat? You know, normally we start these talks of like, what do you want? De obicei începem aceste cursuri cu ce-ți dorești? How many people here have been to a DCI or ACI talk? Câți dintre voi ați fost la un curs DCI sau ACI? Okay. How many people are like, you just saw the ad on Facebook or you're a friend of somebody? Câți dintre voi ați văzut reclama pe Facebook sau sunteți prietenul cuiva? Okay, cool. We got like several new, oh, excellent. All right, great. New people. All right. Excelent, oameni noi. Excellent. Okay. So normally, like, you know, you come into a Diamond Cutter Institute talk, and it's like, what do you want? Și de obicei când vii la cursuri ale Diamond Cutter Institute, primul lucru care ești întrebat este ce vrei? Like, what do you need, right? Ce ai nevoie? I need financial success. Eu am nevoie de succes financiar. I want a partner. Vreau un partener. I want. Vreau. Which is real, right? Ceea ce este real, e ok. You wake up in the morning, what's the first thing we think about? Te trezești dimineața, care este primul lucru la care te gândești? We think about number one. Ne gândim la numărul 1. Think about me. Ne gândim la I mean, noi. you're not thinking of me, you're thinking of you. Ne gândim la noi înșine, nu te gândești la mine, te gândești la tine. I mean, if you are thinking about me, great. Dacă te gândești la mine, e super. But you think about yourself. Dar te gândești la tine însuți. Like, you think about what am I going to do today? Te gândești la ce voi face eu astăzi? What do I have to do? Ce trebuie să fac astăzi? What responsibilities do I have? Ce responsabilități am? Right? But I want to come at this from a different point of view. Dar vreau să abordez acest subiect dintr-un alt punct de vedere. Because if we start to think about what others need, Pentru că dacă începem să ne gândim la ceea ce au nevoie ceilalți, because that's the foundation of community. asta este fundația comunității. It's a foundation of working, living together. Fundația felului în care lucrăm și trăim împreună. There's certain rules, right? Like don't cross the road when the little red guy is red, right? Există niște reguli, nu treci strada pe roșu, spre exemplu. Right? It's to protect you and to protect other people. Iar această regulă este pentru a te proteja pe tine și pe ceilalți. Like I'm really surprised how fast people drive in Bucharest on these really small roads. Sunt foarte uimit de cât de repede se merge cu mașina pe străduțe mici în București. Right? I'm just like kids could run out in the street, like slow the fuck down. Și mă gândesc că ar putea să fie copii pe stradă care să alerge, așa că oprește-te. But we have all these rules to protect each other, right? Avem toate aceste reguli pentru a ne proteja. But I think the source of conflict is not understanding really what someone else needs and wants. Dar cred că sursa conflictului este neînțelegerea dorințelor și nevoilor celorlalți. But then having a resistance to actually helping them. Și având o rezistență la a-i ajuta cu adevărat. Right? Well, my needs are more important than Anna's needs. Sorry. Nevoile mele sunt mai importante decât nevoile Anei. Îmi pare rău. I don't wake up and think, well, what does Anna need? Eu nu mă trezesc dimineața să mă întreb, oare ce are nevoie Ana? I need to make my eggs and my yogurt. Eu am nevoie să fac ochiuri și să mănânc iaurtul. And this isn't some fluffy, lovey-dovey kind of talk either. Good luck with that translation. Și asta nu este un discurs din ăsta cu dulcegării. Right, this isn't like some talk about like, oh, if you could just wish for things to happen, you can make them happen. Acesta nu este un discurs despre a-ți dori anumite lucruri și a le materializa. But we're going to be going into some ancient wisdom to understand, like, well, how can we understand who I am? How can I understand who somebody else is? And how can we both become successful? Vom vorbi despre înțelepciunea antică care ne învață cum să înțelegem cine sunt eu, cine este celălalt, cine suntem împreună. And then you could
then you have a way to actually look at the things that are lacking in your own life. Iar astfel ai o nouă metodă de a te uita la ce lucruri nu există în viața ta deocamdată. And then maybe do something about it. Și astfel poate să faci ceva pe tema asta. Instead of, in my case, when I have a problem, typically I'll just stay at home and think about it and be like, oh, I wish I didn't have this problem. Spre exemplu, eu când am o problemă, stau acasă și mă gândesc la chestia asta spunând, mi-aș dori să nu am o problemă. I really wish that I had more money. Mi-aș dori foarte mult să am mai mulți bani. Or I had more job, a better job, or I had a better partner. Să am Or a partner for that matter. îmi doresc să am un job mai bun sau un partener. And then we live our life with the wish. Și ne trăim viața cu această dorință. But we're just wishing Dar pur și simplu ne dorim versus doing something about it. în loc să facem ceva despre But the asta. things that we oftentimes try to do about it don't work. Iar lucrurile pe care încercăm de obicei să le facem nu funcționează. Right? How many times have you tried to go and meet a partner and haven't been able to meet them? I'm on Tinder. I can't meet anyone in Romania. De câte ori ai încercat să întâlnești un partener și nu ai reușit să faci chestia asta? Eu sunt pe Tinder și nu pot să întâlnesc pe nimeni în România. It's not how you meet. That's not how you meet people. Asta nu este felul în care cunoști oameni noi. You're like, wait, what? Ce? You gotta meet people who are attracted to you, right? Trebuie să întâlnești oameni care sunt atrași de tine, And you nu? gotta be attracted to them, right? Iar tu trebuie să fii atras de acea persoană. Right. So, what are you telling me, Tim? Deci ce vrei să spui, Tim? What I'm telling you is that there's something deeper that can help trigger you to meet somebody. Ceea ce încerc să spun este că există ceva mai profund care declanșează să întâlnești pe cineva. There's something underneath that can help make your Tinder work for you. Este ceva mai profund care te face să funcționeze Tinder pentru tine. Or can help trigger a better job. Există ceva mai profund care declanșează un job mai bun pentru tine. A better economic condition. O situație economică mai bună. A better overall country health. O sănătate a țării mai bună. Right. So what are those triggers we're going to be looking for? Deci care sunt acești factori declanșatori? I bet you if I talk to each one of you after about 2 minutes, you could tell me for about 3 hours all the problems you have in your life. Fac pariu că dacă vorbesc cu voi câte 2 minute, puteți să vorbiți 3 ore despre toate problemele pe care le aveți în viață. You could make a list, like you could make a beautiful list, you can make a mind map. Sunt sigur că poți face o listă, poți să faci un mind map, How all of those things are connected together. cum toate problemele au legătură între ele. But what we're going to do today is, and many of you probably have heard it, brand new people, great, brand new for you. Cei mai mulți dintre voi ați auzit deja chestia asta, pentru cei noi mult noroc, mult succes. We're going to go and understand what are some of those deeper triggers. Vom încerca să înțelegem care sunt factorii declanșatori mai profunzi That's related to this idea of helping each other get what they want and need. care au legătură cu această idee de a ne ajuta unii pe ceilalți să ajungem să avem ceea ce ne dorim și ceea ce avem nevoie. Because we already know Pentru că știm deja that the selfish way doesn't really work. că modul de lucru egoist nu funcționează. We already know this. Știm deja chestia asta. If I'm like, oh, Anna, you need some help, Dacă sunt, Ana, ai nevoie de niște ajutor, I don't care. nu-mi pasă. Like that's what most of, like if we're really honest, Dacă suntem cu adevărat sinceri, you're not saying I don't care. nu spui nu-mi pasă,
But do you really care? Dar îți pasă cu adevărat? If you really cared, Dacă ți-ar fi păsat cu adevărat, we would behave a lot differently. ne-am comporta complet diferit. But we have this thing where we're just thinking about ourselves. Dar avem chestia asta că ne gândim numai la noi. How do I help others if my needs aren't met? Cum îi ajut pe ceilalți dacă nevoile mele nu sunt îndeplinite? How many of you have heard you can't love someone if you don't love yourself first? Câți dintre voi ați auzit chestia asta? Nu poți să iubești pe altcineva dacă nu te iubești pe tine mai întâi. Like Instagram is full of that phrase. Instagramul este plin de această idee. With people who are beautifully traveling on the Mediterranean. Cu oameni care călătoresc foarte frumos pe Mediterană Staying in beautiful hotels. și stau în hoteluri foarte frumoase Showing you how wonderful their life is. și îți arată cât de frumoasă este viața lor. Love yourself so you can love others. Iubește-te pe tine pentru a iubi pe ceilalți. And in parentheses, În paranteză, there is some kind of truth to that, right? există un mic adevăr în chestia asta, I mean, in a way. într-un anumit fel. But I want to offer a different way of how we can love each other. Dar eu vreau să propun o altă idee despre cum putem să ne iubim unii pe ceilalți, How do we take care of each other despre cum să avem grijă unii de ceilalți, so that we can reduce their day-to-day suffering, pentru a reduce suferința zilnică. right? If we can start small, Dacă putem începe cu lucruri mici, then there might be a way that we can change things on a larger scale too. atunci poate că ar exista o modalitate prin care lucrurile se pot schimba la un nivel mai mare. So I'm not saying don't love yourself. Deci nu spun nu te iubi. I didn't say that. N-am zis asta. But what I'm saying is, if we really understood what the relationship we have with other people is, Ceea ce spun este că dacă am înțelege cu adevărat care este natura relației dintre noi cu ceilalți and how others are really the key and the others are the key for us to be able to really get what we need and want. și cum ceilalți sunt de fapt cheia în realizarea obiectivelor noastre, You know, the worst thing to help somebody else is to be resentful while you're helping them. știi, cel mai rău lucru este că atunci când ajungi pe cineva să ai resentimente față de faptul că l-ai ajutat. You know, like it happens in relationships all the time. Se întâmplă în relații tot timpul chestia asta. Fine, honey, fine, whatever, fine. Bine, dragă, bine, bine. Right? And then you help them, but you're not really helping them. Și îi ajuți această persoană, dar de fapt nu prea ajuți. All right, cool. Cool. So, for those that are new, Pentru aceia dintre voi care sunteți noi, we're going to learn something about how the mind works. o să învățăm ceva despre cum funcționează mintea. For those of you that aren't new, Pentru aceia dintre voi care nu sunteți noi, you probably don't remember this. probabil că nu țineți minte asta. And if you don't, it is one of those things that you have to hear over and over and over and over and over again. Și este una dintre chestiile alea pe care trebuie să le auzi încă o dată și încă o dată și încă o dată. Because our minds are trained in a certain way to see the world. Pentru că mințile noastre sunt antrenate să vadă lumea într-un anumit fel. So, if you've already heard this, pay attention. Deci dacă ai auzit asta deja, fii atent. Because if you still have a problem, you haven't figured it out yet. Pentru că dacă încă ai probleme, înseamnă că n-ai înțeles. You know, and if you're really good at this, Și dacă devii cu adevărat buni la treaba asta, learn how to teach it to other people. învață cum să explici asta altora. Pay attention Fii atent to how you can help other people see things differently. la cum poți să îi ajuți pe ceilalți să vadă lucrurile într-o manieră diferită. Which is really just about you seeing things differently. Just about you seeing things differently. Și asta înseamnă că tu vezi lucrurile vei începe să vezi lucrurile diferit. Okay. So, Deci, this is for the new people in the room. Everyone else, shut up. asta este pentru cei noi din sală, ceilalți Okay. All right. tăceți din gură.
Okay. For new people, Pentru cei noi, I have a very important question for you. am o întrebare foarte importantă pentru voi. Okay. This is the hardest question of your life. Este cea mai dificilă întrebare din întreaga voastră viață. What's this? Ce este asta? A pen. Okay, good job. Ok, treabă bună. No, but that's the hardest question. I'm serious. Asta este cea mai dificilă întrebare și vorbesc serios. Okay, so a little dog walks in the room, Intră un cățel mic pe ușa aia de acolo right? And I'm like waving this object at it. și eu încep să fac așa cu obiectul ăsta. For the dog, what is this? Pentru cățel, ce este asta? Excellent. O jucărie. Excelent. There you go. You've just proved everything I'm going to say. Bravo, tocmai ai dovedit tot ceea ce o să zic. Okay. Question, who's correct? Întrebare. Cine are dreptate? The human or the dog? Omul sau cățelul? Are you really brand new? Amândoi. Chiar ești nou? This is great. Either that or I'm doing a good job. Asta este super. Sau poate chiar fac o treabă bună. No, they're both correct, right? You have to say that both of them are correct Trebuie să spui că amândoi au dreptate. from their point of view. Din punctul lor de vedere. Don't argue with me, oh, well, it was made by a human in a factory. Nu te certa cu mine. A fost făcut de un om într-o fabrică And the dog is just stupid. și cățelul e pur și simplu prost. Because if you can get this, that from their point of view, it's something different. Pentru că dacă poți să înțelegi asta, că din punctul lor de vedere al cățeilor este ceva diferit, Then you can start solving your intermarital problems. atunci poți să începi să-ți rezolvi problemele din căsnicie. Okay. All right, here we go. So we're going to put this thing down here, this stick. Și punem acest băț aici, jos pe masă. Okay. Then all of us go out of the room. Și toți ieșim din sală. All the dogs go out of the room. Toți căței ies din sală. It's completely empty in here. Și sala devine complet goală. Just the sound of the air conditioning. Este doar sunetul aerul condiționat. In that moment, În acel moment, at that moment, what is that? în acel moment, ce este aia de acolo? God, this guy's good. Nimic. Bravo, bravo. Right? Ceva. It's nothing. Something. It's nothing yet. Nu este nimic Right. încă. In that moment, it's nothing yet. În acel moment nu este nimic încă. It has a potential to be Are un potențial să fie either a pen ori un pix, or a chew toy ori o jucărie de ros. for those two. Pentru aceia doi. Okay, so I walk back in the room. Intru din nou în cameră I walk over. I'm like, "Hey, Anna, how are you?" Blah, și îi spun lui blah. Ana, bună Ana, ce faci? All of a sudden, I look this way, Și dintr-o dată mă uit în partea asta and I'm like, "Oh, there's a pen, Anna." și zic, oh, uite un pix, Ana. Okay, great. All right. So next question. Următoarea întrebare. Pen. Pix. Okay. Is pen coming this way, Pixul vine or is în pen, sensul ăsta? or is pen coming this way? Sau pixul vine în sensul ăsta? Depinde de perspectiva ta, se spune Ok. din sală. All right. Pen. The idea pen. Pix, ideea pix. Is pen coming this way? Vine pix Is așa, this announcing, "Hi, I'm a pen"? anunță acest băț, bună, sunt un pix. Or is there something from my mind going this way? Sau există ceva din mintea mea care vine așa pe pix? All right. Show me with your hands. Is it this Arată-mi way cu or is mâna. it this way? E așa sau e așa? Okay. Okay. Right? You've just learned the secret. Okay? Tocmai ai învățat secretul. You can write a book now and put it in the airport. Poți să scrii acum o carte și să o vinzi în aeroport. Right? So there's something about our minds Există ceva în mintea noastră that's creating a pen. care creează un pix. There's something about in the dog's mind that's creating a chew toy. Există ceva în mintea cățelului care creează o jucărie de ros. And you can think about this in different ways. Like, what if a different being comes in the room? Și poți să te gândești la asta altfel. Cum ar fi dacă ar veni o altă ființă în sală? You know, what if, I don't know, someone sees this as a weapon?
Cum ar fi dacă asta ar fi un obiect, o armă Right. pentru altcineva? They don't like imagine you're being chased, Imaginează-ți că te urmărește cineva. right? You're being chased by, I don't know, the mafia. Ești urmărit de către mafie They chase you into this room. și te fugăresc aici. The guy has a big gun, right? Iar acel om are o armă, un pistol mare. There's nothing else in the room except this object. Și nu există nimic altceva în cameră decât On a acest table, obiect. right? The first thing, you're not going to go, oh my God, it's a pen. I'm going to write a letter to my lover. Hold on. Nu o să zici când vezi pixul, uite un pix, o să scriu o scrisoare iubitei mele. You're going to be like, you go, oh, I'm going to use this to defend myself, O să te gândești, o să folosesc acest obiect pentru a mă apăra. right? Hopefully that never happens to any of you. Sper totuși că nu o să vi se întâmple asta Right. niciodată. But you see, like this object has potential Dar acest obiect are potențial. and has potential to be anything depending on who's looking at it. Are potențialul de a fi orice în funcție de cine se uită la obiect. Okay, next question. Următoarea întrebare. Can you just make it anything you want it to be? Poți să transformi obiectul în ceea ce vrei tu să fie? There are some limitations. Are niște limitări. Okay, so let's practice the ridiculous limitation. Hai să practicăm limitările ridicole. Okay. I want everyone to close their eyes. Vreau ca toată lumea să închidă ochii. Okay. And I want you to imagine this object. Și vreau să vă imaginați acest obiect. What would make this object the most valuable object for you in the world? Care ar fi acel lucru care ar face din acest obiect să fie cel mai valoros lucru din lume pentru voi? Maybe it's a perfectly formed diamond. Poate că este un diamant perfect. That would be worth a lot of money, right? Asta ar valora mulți bani, nu? You'd win the lottery. Excellent. Câștigi la loterie, excelent. Right. Sell it to a museum. What? Sell it to a museum. Îl vinzi unui muzeu, acest diamant. Okay. All right, so I want you to wish really hard right now. Și vreau să îți dorești foarte, foarte mult I acum. want you to imagine that this is going to be a diamond. Vreau să-ți imaginezi că se transformă într-un diamant. Okay, you're probably thinking, Tim, you're being ridiculous. Probabil că te gândești, Tim, ești absolut ridicol. But I want you to wish. Dar vreau să-ți dorești. Wish really hard, Să-ți dorești cu adevărat. right? Because that's what we do in our life. Pentru că asta facem în viața We just noastră. close our eyes and wish things are different. Închidem ochii și pur și Okay. simplu ne dorim ca lucrurile să fie diferite. So on the count of 3, Și când număr până la 3, you're going to open your eyes and you're going to see a diamond that's going to save or resolve all of your financial problems. o să deschizi ochii și o să vezi un diamant care îți va rezolva toate problemele financiare. Okay, 1, 1, 2, 2, and 3. 3. How many people see a diamond in my hand? Câți dintre voi vedeți un diamant în mâna mea? Here you go. You want it? Uite, vrei? Okay. You can write a book and make it a diamond. I'm just new. It's okay. He's suspicious. Este suspicios tipul ăsta din rândul 2. Trying to help. You could write a book Poți să scrii o carte cu acest pix and make $1 million with it. și să faci $1.000.000 cu No, el. there's something cool about what he just said. Dar este o treabă foarte mișto în ceea ce a spus el. But normally speaking, Dar vorbind în mod normal, right? This is not a diamond. ăsta nu este un diamant. Our minds are not going diamond, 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 diamond. Mintea noastră nu spune diamant, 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 diamant. Right? There's something with your mind that goes pen, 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 pen. Există pen, ceva în mintea ta care tot spune pix, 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 And pix, that pix. thing that's creating the pen for you Iar acel lucru care creează un pix pentru tine also can wear out. poate să se termine, să se consume. Right? This pen will eventually stop being a pen. Acest pix, la un moment dat, se va opri din a fi un pix. It might run out of ink. Poate că nu o să mai aibă cerneală, You know, the pieces will start breaking. Hello. părțile sale, bucățile sale se pot strica. Right? So the thing in your mind that's creating this pen can also go away.
Acelul lucru din mintea ta care creează acest pix poate să se termine și de asemenea. So, what is that thing in our mind? Deci ce este acel lucru din mintea noastră? Okay, so a lot of you have been here before. Mulți dintre voi ați fost aici în trecut. Okay, so we're going to go a little bit deeper into this, right? Drept pentru care o să intrăm în mai multe detalii. You know, if you accept that this can be two things, Dacă accepți că acest obiect poate să fie două lucruri, right? Then you have to accept. atunci trebuie să accepți It's the same for everything else in the world. că este la fel pentru toate celelalte lucruri din lume. I'll say it again. O să mai zic o dată. If you accept that the pen could be a chew toy, Dacă accepți faptul că pixul poate să fie o jucărie de roz, then everything else in the world has the same property. atunci toate celelalte lucruri din lume au aceeași proprietate. For example, Spre exemplu, you're at your office. ești la birou, You're hanging out, doing your job, îți faci treaba, right? Your boss comes over. vine șeful. I had this happen to me, so this is a true story. Mi s-a întâmplat chestia asta, deci o poveste adevărată. Boss comes over and starts yelling at Tim Vine șeful și începe să țipe la Tim. for something that Tim didn't do, actually. Pentru ceva ce Tim nu a făcut, de fapt. But I got yelled at. Dar s-a țipat la mine. Right? So I'm at my desk, my little cubicle, Sunt la biroul meu and it was an open office design, so everybody can see. și era un open office, toată lumea putea să vadă ce se întâmplă. Everyone can see that Tim's being yelled at. Toată lumea putea să vadă că se țipa la Tim. His face was red. Fața era roșie, He was a short guy. He's probably about this tall. un tip scund, cam atât de înalt. And I'm short too, right? Și So, eu sunt scund de asemenea. like fiery boss, right? Un tip din ăsta foarte focus. Face is red, Fața era roșie yelling at me, right? și țipa la mine. On the other side of the office În cealaltă parte a biroului was his wife. era soția sa. What do you think she was seeing? Ce credeți că vedea soția sa? Okay, literally this is what's going on. Tim's over there where Livia is. Tim era acolo unde este Livia. You know, they're getting yelled at. Și la Tim se țipa. The wife is over here, Soția era aici, like batting her eyelashes. I can't do it very well. clipind din ploape. Totally in love. Super îndrăgostită. Like, oh, what a leader. Oh, ce lider! He's so strong, Așa puternic, so masculine. așa de masculin. I can't wait to go out to dinner tonight. De-abia aștept să mergem în seara asta la I cină. wasn't hearing those thoughts, but I'm just imagining them. Nu auzeam efectiv aceste gânduri, dar pur și simplu imaginez. Can't wait to take him home tonight. De-abia aștept să merg cu el acasă în seara asta. You know, one person, O persoană, was it a yelling boss or a sexy husband? acea persoană este un șef care țipă sau un soț sexy? Both, depending on who's looking. Amândouă, depinde la cine se uită. I certainly didn't see a sexy husband, Cu siguranță eu nu vedeam un soț sexy. right? I was seeing yelling. I was experiencing all the emotions that happen when someone's angry at you. Eu experimentam toate emoțiile care se experimentează atunci când cineva țipă la tine. So why was I seeing an angry boss Deci de ce vedeam eu un soț furios, un șef furios, un șef furios and she was seeing her amazing stud muffin hero husband? și ea vedea un soț armăsar și altcumva. How did you translate stud muffin? I just said stud and something. Okay, fair enough. Okay. Un armăsar prăjitură, n-are niciun sens. But you can kind of start getting a flavor here, right? Dar poți să înțelegi diferențele aici. One person can see something one way.
O persoană poate să vadă lucrurile într-un fel and another person sees the same exact thing entirely different. și altă persoană poate să vadă exact același lucru complet diferit. Right? Does that sound like your relationship with your partner? Sună cunoscut? Are vreo legătură cu relația ta cu partenerul tău? About every single fight you have? I've got a couple giggles. Fiecare ceartă de a voastră? Honey, I said that. No, you didn't. Draga mea, ai zis asta? Nu, n-am zis asta. Yeah, I did. Ba da, ai zis? That's not what you said. Ba nu, asta ai spus. I heard this. I didn't say that. Am auzit asta, dar n-am zis asta. I didn't mean that. Nu am vrut să spun asta. Why are we and then blah, blah, and then the whole fight starts. Și apoi cearta începe. Okay. So what normally happens in this situation, Deci ceea ce se întâmplă în situația asta, în mod normal, I dig my heels in pur și simplu îmi pun călcâiele în podea and I'm right. și spun, am dreptate. You're wrong. Tu greșești. You're the idiot. Tu ești idiotul. You didn't hear what I said. Tu ești ăla care nu a înțeles ceea ce am spus. The words that come out of your mouth, Cuvintele care ies din gura ta, the sounds, sunetele, are just like the pen, sunt exact ca pixul. right? I could be saying the sweetest thing, Aș putea să zic cel mai frumos lucru, kindest thing, cel mai bun lucru, complimenting somebody, să complimentez pe cineva. and all they hear is a criticism. Și tot ce aude cealaltă persoană este să fie o critică. No, honey, you look great in your dress. Nu, draga mea, arăți foarte bine în această rochie. Oh, you just think I'm right? Nu, tu doar crezi că eu sunt așa și pe dincolo. No, but I'm not making jokes. Nu fac glume. Right? This. If you can understand this, you can go extremely deep and actually get into solving some real life problems. Dacă poți să înțelegi asta, poți să mergi cu adevărat în profunzime și să rezolvi niște probleme foarte personale. And not only, you don't have to accept Și nu trebuie să accepti even these little petty fights you have with your partner. aceste mici certuri cu partenerul tău. The little like daily criticisms, blah blah blah, things that happen. Și criticile zilnice și lucrurile care se întâmplă în fiecare zi. That în you relație. actually, like if you actually broke up or the person dies, you miss it. Dacă vă despărțiți sau persoana respectivă moare, pur și simplu nu se mai întâmplă astea. Right? But you don't have to accept that in your relationship. You can find a way to change that. Nu trebuie să accepți asta în relație. Poți să găsești o modalitate prin care poți să schimbi asta. And then go a little bit larger than that. Și apoi să mergi la un alt nivel mai înalt. Right? I'm saying something nice. Eu spun ceva drăguț, You hear the other person hears criticism, iar tu auzi că te critic and then they punch you. și apoi te lovește acea persoană. I'm like, why the fuck did you punch me? De ce naiba mai mi-ai dat una? And then I punch back. Și dau și eu una înapoi. That's called war. Asta se numește, este definiția războiului. I would have a comment. The little wars that you have just with other people are no different than the wars that happen between countries. Micile războaie pe care le ai cu alte persoane nu sunt diferite de marile războaie dintre alte țări. Even people in war aren't always experiencing the same thing. Chiar și persoanele care se află în mijlocul războiului nu experimentează același lucru. Some people's lives are better now. Persoanele unora viețile unora sunt mai bune acum. Some people's lives are destroyed. Viețile altora sunt complet distruse. But what is that thing that's happening? Care este acel lucru care se întâmplă cu adevărat? Like, what is that thing, and how can we utilize that to get into to be able to trigger the things that we want to see? Cum putem folosi acel lucru pentru a declanșa lucrurile pe care vrem să le vedem în viața noastră? Cool. All right.
We're getting there. Ajungem încet acolo. All right. So now we're going to do the next step. Acum vom face următorul pas. Okay. So what is it that we have in us? Care este acel lucru pe care îl avem în noi înșine? Because even with that yelling boss, I didn't have to see him as a yelling boss. Pentru că chiar și în exemplu cu șeful care țipa, nu trebuia să îl văd în mod neapărat că țipă. I could have seen it as, oh wow, maybe I just, need to pay attention more. Puteam să înțeleg acea scenă cu lecția, eu doar trebuie să am mai multă atenție. I had someone yelling at me. Some of you might know this person. I'm not going to tell. I had someone yelling at me a couple years ago. Acum câțiva ani, cineva a țipat la mine. And I was experiencing it as yelling. I was experiencing it as yelling for a bit, but then I'm like, how can I see this differently? Și am experimentat țipetele pentru câteva momente, după care mi-am schimbat gândul și m-am gândit cum pot să experimentez asta într-o manieră diferită. And I was like, oh, this is feedback. Și am zis, asta este feedback. Oh, I can do something different. Pot să fac ceva diferit. Oh, you want me to do all you want is for me to do something different. Tot ceea ce vrei tu este ca eu să fac ceva diferit. You just want something different and you just don't know how to say it. Vrei ceva diferit și pur și simplu nu știi cum să spui asta. Of course, it really pissed them off even more when I said thanks for the feedback. Bineînțeles că s-a enervat mai tare când i-am spus mulțumesc pentru feedback. No, but can you train yourself? Can you do things so that when these things happen, you're not you don't become unstable? Poți să te antrenezi, poți să faci ceva ca atunci când ți se întâmplă situații de genul ăsta să nu te dezechilibrezi? That you start yelling back and you add more fire to the situation. Să nu începi să țipi înapoi și să nu pui gaz pe foc în acea situație. Because that's how things escalate and get completely out of control. Pentru că în felul ăsta lucrurile escaladează și ies complet de sub control. And then the bombs come. Și apoi cad bombele. You see, so, all right, so what's going on? Deci, ce se întâmplă? What's going on in our mind? Ce se întâmplă în mintea noastră? In that moment, we say a seed opens up. Noi spunem că în acel moment se deschide o sămânță. And we'll talk about how the seed gets there in a second. Și vom vorbi imediat despre cum ajunge o sămânță în mintea noastră. That a seed opens up O sămânță se deschide to experience pentru a experimenta a yelling boss un șef care țipă la tine or a sexy stud muffin sau un armăsar or someone who's giving you feedback. sau cineva care îți dă feedback constructiv. In the same way, În același fel, in the same way that a seed opens up to see a pen similar cu sămânța care se deschide să vezi un pix or to see a chew toy. sau o jucărie de ros. And just to go a little bit deeper for all of you, the thing that makes a dog is a dog sees a chew toy. Și ceea ce face cățelul să fie cățel este sămânța care îl forțează pe cățel să vadă o jucărie de ros. You can think about that one. Poți să te gândești la asta mai mult. The thing that makes a dog is the dog sees a chew toy. Ceea ce face cățelul să fie cățel este faptul că cățelul vede o jucărie de ros. Anyhow, so a seed opens up in your mind. O sămânță se deschide în mintea ta. So this object, right, has some kind of potential. It's just hanging out here. Acest obiect are un oarecare potențial. Pur și simplu stă acolo, Waiting, așteptând, usually very patiently. cu multă răbdare. If you have the seeds for that, I guess. Dacă ai semințele pentru asta, cred. And then in the moment, that'd be kind of weird, right? An impatient thing waiting to be something. Ar fi ciudat să aștepte într-o manieră, ca pixul să aștepte într-o manieră fără răbdare.
We're going to debate this later. Anyhow, so in that moment, you turn, your eyes look at some parts. În acel moment, când te întorci și privirea cade pe acel obiect, sunt niște bucăți acolo, niște părți, Some indicators, niște indicatori, right? And then those parts come together, iar aceste părți vin împreună, and then your mind, iar mintea ta, in your mind, a seed opens up, în mintea ta se deschide o sămânță. and kind of like chocolate sauce on ice cream. Și este precum un sirop de ciocolată peste înghețată. Get this girl a hot fudge sundae. Aduceți-i acestei fete o înghețată, She was like, that's so delicious. pentru că a zis, ce delicios. No, but just like chocolate fudge on ice cream, Este precum siropul de ciocolată care învăluie înghețata. the seed opens up and this becomes a pen for you. Sămânța se deschide, iar acest obiect devine pix pentru tine. And it happens really fast. Și se întâmplă foarte repede. So fast that you can't actually perceive it normally. Atât de repede încât în mod normal nu poți să percepi asta. And it's happening all the time. Și se întâmplă tot timpul. 65 perceptions a second. 65 de percepții pe secundă. Okay. So that you're looking around the room right now, there's 65 of those seeds going off every second. Poți să te uiți în cameră, în sală și ai 65 de percepții pe secundă. It's like a big chocolate sauce machine. Este ca o mașinărie care toarnă sirop de ciocolată You know. peste tot. Right? So how, what's that? Oh, you were just doing the same thing. So how do we, if there's something in our mind, that's the question. If there's something in our mind that's creating the chocolate sauce that creates the pen, Dacă există ceva în mintea noastră care creează siropul de ciocolată, care creează pixul, how do we, can we do anything with that? putem să facem ceva cu asta? How did that seed get there? Cum a ajuns acea sămânță acolo? Why do I see a yelling husband? Excuse me. Why do I see a yelling boss? De ce văd un șef care țipă? And then why does she see her husband that she's deeply in love with? Și de ce ea vede soțul de care este foarte îndrăgostită? Why does a dog want to salivate and put this in its mouth? De ce cățelul salivează și pune acest obiect în gură? And why do I want to write the next bestseller with it? Și de ce vreau eu să scriu cu acest obiect următorul bestseller? So the idea is how do we put those seeds into our mind? Cum punem aceste semințe în mintea noastră? Right? For example, how is it that somebody can be completely happy and have no money at all? Spre exemplu, cum se poate ca cineva să fie complet fericit și să nu aibă bani deloc? How can it be that some people have all the money in the world and be completely unhappy? Cum este posibil ca anumite persoane să aibă toți banii din lume și să fie extrem de nefericite? How could it be that someone who has no money is unhappy? Cum este posibil ca cineva care nu are bani să nu fie fericit? Or someone who has a lot of money and is happy? Sau o persoană care are mulți bani și este fericit? I just went through 4 permutations. Tocmai am trecut prin 4 permutări. Okay. There's no relationship between your happiness Nu există nicio legătură între fericirea ta and how much money you have. și câți bani ai. Okay. But you think there is. Dar crezi că e vreo I legătură? remember asking Geshe Michael about it 2 weeks ago. Cineva l-a întrebat pe Geshe Michael acum 2 săptămâni. There was a very big lottery in the United States. Este o loterie mare în Statele Unite. Almost $1 billion. Aproape $1 miliard. I can't even imagine. Și măcar nu poți să-ți imaginezi. So I was like, kind of the same question. Și era o întrebare similară. I said,
how do I, this idea of the seed, how do I plant a seed so I can win the lottery, Geshe Michael? Cum pot să plantez o sămânță pentru a câștiga la loterie, Geshe Michael? This would solve all of our organizational problems. Asta a rezolvat toate problemele organizațiilor noastre. We won't have to fundraise ever again. N-ar mai trebui să mai strângem bani niciodată. We can go out and teach all the time. Putem să ne plimbăm să predăm tot timpul. We have all of our basic needs met. Toate nevoile noastre de bază vor fi îndeplinite. We can create a fund for long-term sustainability. Putem să creăm un fond pentru sustenabilitate pe termen lung. Great. Super! His answer irritated me. Răspunsul său m-a enervat. He said, A spus, I'm not going to tell you. nu o să zic. I'm like, why? De ce? And he said, because it'll ruin our organization. Pentru că asta va ruina organizațiile noastre. He said, having that kind of money would make us unhappy. Să ai atât de mulți bani ne-ar face foarte nefericiți. People wouldn't trust us anymore. Oamenii nu ar mai avea încredere în noi. I'm like, Și eram, what are you talking about? despre ce vorbești? And I've thought about it a lot. Și m-am gândit mult la asta. And what he was saying is just what I said. Și ceea ce spunea el este de fapt ceea ce am spus mai devreme. That there's no relationship between the money and happiness. Pentru că nu există nicio legătură între bani și fericire. Same thing as there's no relationship between someone who works hard and the amount of money they have. Așa cum nu există nicio legătură între cineva care muncește mult și cantitatea de bani pe care o are. Does anybody know anyone who has a lot of money who's lazy and doesn't work at all? Știți pe cineva care are foarte mulți bani și este lene și nu muncește deloc? Those are the most annoying people in the world. Aia sunt cei mai enervanți oameni din lume. God, I'd love to not have to work. Și mi-ar plăcea foarte mult să nu trebuiască să muncesc. Does anyone know anyone who works really hard but has no money at all? Știți pe cineva care muncește mult și nu prea are bani? Okay. That's annoying, right? That's also equally annoying. Și asta este enervant, în manieră egală. You work your ass off, you work, and then you still don't have any money. Lucrezi foarte, foarte, foarte mult și tot nu ai bani. I've thought about this a lot at the hotel I manage. Și m-am gândit foarte mult la asta în cadrul hotelului pe care îl gestionez. I see everybody working really hard. Văd multă lume care lucrează din greu. And I've thought about this. I'm like, this person makes less money than I do. Și m-am gândit la asta. Această persoană câștigă mai puțin bani decât mine. We work equally hard. Și muncim la fel de mult. In fact, I think this person works harder than I do. De fapt, cred că această persoană muncește mai mult decât mine. I'm not beating up my body every day cleaning rooms. Eu nu îmi petrec toată ziua din greu făcând curățenie în camere. So is it fair as the boss to make more money than somebody else who's working just as hard as I am? Deci este corect ca șeful să câștige mai mulți bani decât o altă persoană care muncește la fel de mult? Oh, Tim, but you're responsible for more. Tim, dar tu ai mai multe responsabilități. You got to make sure the whole thing works. Tu trebuie să te asiguri că toată chestia funcționează. You got to do all these things. Trebuie să faci atât de multe lucruri. Right? Nu? Okay, so, all right, another situation. As we did the O altă situație. work hard. Okay, opposite. So someone who doesn't work hard Cineva care nu muncește din greu and has a lot of money. și are mulți bani. We know people who work hard and don't have any money. Știm persoane care lucrează din greu și nu au bani. Do we know people who work hard and have a lot of money? Știți persoane care muncesc din greu și au mulți bani? Right? That one kind of feels right to us. Acea idee pur și simplu pare ok pentru noi. Oh, you work hard, you have a good career, you get paid for it. Muncești din greu, îți construiești o carieră solidă și primești bani pentru treaba asta. And then you know people who don't work at all and have no money. Și știi de asemenea persoane care nu lucrează deloc și nu au bani. That kind of feels right too sometimes. Și asta pare corect, nu? I mean, right in the sense of, they're not doing anything, so they're not getting anything. Corect în sensul de nu fac nimic, deci nu primesc nimic. But if you can say Dar dacă poți să spui and create one counter example,
Și să creezi un contraexemplu, like I said, someone who doesn't work who has a lot of money, exact așa cum am spus, cineva care nu lucrează și are mulți bani, or someone who works really hard and doesn't have any money. sau cineva care muncește din greu și nu are bani, There's no connection. nu există nicio conexiune. There's no connection between hard work and making money. Nu există nicio legătură între a munci din greu și a avea bani. If you can find one example, then it's not the cause. Dacă poți să găsești un contraexemplu, atunci aia nu este cauza. Okay? You have to think about this. Trebuie să te gândești la chestia asta. Oh, Tim, but that's just one example. Tim, dar asta e doar un exemplu. We have examples of a lot of people who work hard and make money. Avem multe exemple de oameni care muncesc din greu și au foarte mulți bani. But if you can find one example where it's not the cause, then it's not the cause. Dar dacă poți să găsești un exemplu în care nu este cauza, atunci nu este cauza adevărată. Because cause and effect can't be cause and effect sometimes. Pentru că cauza și efectul, legea cauzei și a efectului nu se aplică doar uneori, When it's convenient for you. când îți convine ție. If it's convenient that it's cause, today is a cause, but tomorrow it's not. Când îți convine ție ca astăzi să fie cauza, dar mâine să nu fie cauza adevărată. And that's how we live our life. Și așa ne trăim viața. If you really think about it, Dacă te gândești cu adevărat la asta. that's how we live. Așa trăim. Via cognitive convenience. Good luck. Comoditate... Cognitive convenience. Comoditate intelectuală. That's the name of my second book, by the way, whomever is keeping track. Așa o să se numească cartea mea următoare. Okay. Because if something is a cause, it has to be a cause all the time. Pentru că dacă ceva este o cauză, trebuie să fie cauză întotdeauna. You can't believe in science 99% of the time and 1% of the time not. Nu poți să crezi în știință 99% din timp și 1% din timp să nu crezi în știință. Everything is cause and effect except the Big Bang. Totul este cauză și efect, mai puțin Big Bang-ul. Oh, cause and effect started after the Big Bang. Legea cauzei și efectului a apărut după Big Bang. I was in school thinking this. I'm like, this makes no sense. Eram la școală și mă gândeam, băi, n-are niciun sens. You know, so this is what we have to think about. La asta trebuie să ne gândim. Is what are the causes to create the things that we want? Care sunt cauzele pentru a crea ceea ce ne dorim? And understand that most of the things we do are like, we think they're causes, but they're not. Și să ne gândim la faptul că aproape toate lucrurile pe care le facem, credem că sunt cauze, dar de fapt nu sunt. And then you have to start pulling that apart. Și trebuie să descompui chestia asta. Right? You got to start pulling those things apart and recognizing, what did I call it? Cognitive convenience. Să descompui chestia asta și să... can you please repeat? Just the title of my new book. Cognitive, the convenience. Conveniență cognitivă. Yes. Conveniență cognitivă. There you go. Titlul următoarei sale cărți. Right. How do we find the cause that will actually create the result? Cum găsim cauza care va crea cu adevărat rezultatul? Hard work does not create financial abundance. Multă muncă nu creează abundență financiară. Swiping right on Tinder doesn't meet a partner. Swipe dreapta pe Tinder nu creează un partener. Right? Wishing that your partner was somebody different or would finally recognize your needs and wants doesn't change. Să îți dorești ca partenerul tău să fie diferit sau să îți cunoască cu adevărat dorințele și nevoile nu schimbă realitatea. Quitting your job because your boss yells at you doesn't make the yelling boss go away. Să-ți dai demisia pentru că șeful țipă la tine nu va elimina șeful care țipă din viața ta. You have to stop the causes to have yelling bosses, and then you won't have yelling bosses anymore.
Trebuie să oprești cauza adevărată pentru șeful care țipă, pentru a nu mai avea șef care țipă în viața ta. How many people have left a relationship Câți dintre voi au plecat dintr-o relație to only meet the same problems in the next person? pentru a întâlni în următoarea relație exact aceeași problemă? Yeah. Be honest. Haide, fiți sinceri. How many people have left a job to only have the same boss at the new job? Câți dintre voi ați întâlnit același șef la următorul job? They wear different clothes. Poate că avea alte haine. They smell different. Poate că miroseau diferit. They sound different. Sunau altfel. But eventually they're the same person. Dar într-un final era aceeași persoană. It's the most annoying thing to break up with someone and meet someone else and have the same relationship problem. Este cel mai enervant lucru să te desparți de cineva din cauza unei probleme și să întâlnești aceeași problemă la următoarea I just relație. wasted 3 years of my life and I could have just worked on the problem I had. Am pierdut 3 ani din viața mea când puteam să lucrez la problema pe care o aveam. And then develop more love and intimacy over those 3 years. Și să cresc, să dezvolt iubirea și intimitatea în acea perioadă de 3 ani. All right, so before we take a break, Deci, înainte de a lua o pauză, in case you decide never to come back again, în cazul în care nu mai vrei să te întorci or you're tired or something, sau ai obosit sau ceva de genul ăsta, I want to leave you with, we're going to do the how right now. o să vorbim acum despre modalitate. And then after the break, Și după pauză we're going to go into deeper techniques on that how. vom discuta despre tehnici mai profunde a acelei metode pe care o discutăm acum. So that's your sales pitch to come back after the break. Deci asta este speech-ul de vânzări pentru a te întoarce după pauză. We're going to do this with technique after the break. Vom face asta cu tehnică după pauză. And when you study these texts, the techniques get more and more powerful. Și când studiezi aceste texte străvechi, tehnicile devin din ce în ce mai puternice. So we're going to be going into some of those, but then inspiring you to continue with these organizations to go deeper. Și voi încerca să vă inspir să mergeți mai în profunzime cu aceste organizații. Because there's a lot of teachers here in the room. Pentru că sunt mulți profesori aici în această sală. There's a lot of people who've been doing this and are doing it very well. Sunt mulți oameni în această sală care fac lucrurile foarte bine. And they're great examples because they've struggled. Și sunt exemple demne de urmat pentru că n-a fost ușor. And they're perfecting themselves, which implies that they're not perfect yet. Și s-au perfecționat, ceea ce înseamnă că nu sunt perfecți încă, nu erau perfecți. And each person has their own flavor of challenges. Și fiecare persoană are propriul său tip de provocare. Right? And they can show you how to go deeper. Și poate să îți arate cum să treci la un alt nivel. So, here we go. Deci, să începem. If anybody cares, Dacă îi pasă cuiva, where does all this come from? de unde vine toată treaba asta? Is he just making this up? Tipul ăsta doar inventează chestiile astea. Is he one of those Instagram influencers? E un influencer din ala de pe Instagram Look at my great life on the Mediterranean. cu viața extraordinară pe malul Mediteranei. You can have a great life on the Mediterranean Poți să ai o viață extraordinară pe malul Mediteranei, if that's what you want. dacă îți dorești chestia asta. So, all right. So this comes from an ancient book called the Abhidharma Kosha. Această tehnică vine dintr-o carte străveche care se numește Abhidharma Kosha. And this is from the 4th chapter on seeds, mental seeds. Din capitolul 4 despre semințe mentale. And this has been, there's been 2,500 years of commentary and tradition from the Abhidharma, well, this is about 2,000 years of the Abhidharma Kosha. Și în ultimii 2000-2500 de ani au existat foarte multe comentarii pe acest capitol și astfel s-a continuat tradiția.
And that's the organization I primarily work for. Și asta este organizația pentru care lucrez majoritatea timpului meu. That we go through these ancient texts and try to find these deeper principles. Trecem prin aceste cărți străvechi și încercăm să găsim aceste principii profunde. We translate and then we also then deeply study them. Traducem și studiem în profunzime ceea ce traducem, To be able to find how we can apply them in our life. pentru a putea afla cum putem să le practicăm în viața noastră modernă. It's interesting to study something from 2000 years ago, yay. Este foarte interesant să studiezi ceva de acum 2000 de ani. Ei, Good job, yeah. But for me, if you can't put it into practice, it's useless. dar pentru mine, dacă nu poți să o pui în practică, n-are nicio valoare. And secondly, if it doesn't produce results, it's also useless. Și dacă nu produce rezultate, este de asemenea fără valoare. It certainly can be an intellectual. I'm not saying don't study things that don't work. Is not what I'm saying. Eu nu spun să nu studiați lucruri care nu funcționează, nu spun asta. Like there's a usefulness of studying any ancient stuff. Există valoare în a studia orice fel de tradiție And străveche. I've done a lot of it. Și am făcut mult asta. But if it works, then for me, pulling these principles out and then applying them in life, and if they work, I want to share them. Iar eu vreau să împărtășesc cu ceilalți lucrurile pe care le-am aflat și funcționează. For the very reason that when we started today's class. Datorită aceluiași motiv pentru care am început această clasă. And we'll talk about it in the second half. Și despre care vom vorbi în a doua jumătate a clasei. So here we go. Începem. So this comes from the Abhidharma Kosha. There are 4 steps. Din Abhidharma Kosha sunt Okay, there's 4 patru steps. pași. Okay. The first one really is decide what it is that you want. Primul pas, decide ceea ce îți dorești cu adevărat. I want my partner to stop being so annoying. Eu vreau ca partenerul meu să nu mai fie așa enervant. I want to stop. I don't want my boss to yell at me anymore. Vreau ca șeful meu să nu mai țipe la mine. I would like to have a financially comfortable life. Aș vrea să am o viață financiară confortabilă. So a lot of people want to get rich, right? They want to have a lot of money. They want to win the lottery. Majoritatea vor să devină bogați, vor să câștige la loterie. But there's a lot of way that financial success, there's a lot of ways that can look. Iar succesul financiar poate să arate în multe feluri. You know, for example, I don't make a lot of money. Actually, I don't make that much money at the hotel because the money goes to support our translation programs. Spre exemplu, eu nu fac foarte mulți bani la hotel pentru că jumătate din acei bani merg la programele de traducere a textelor. And actually, the housekeepers make more money than I do. Iar cei care fac curățenie în hotel câștigă mai mult decât mine. They don't know that. Ei nu știu asta. But I take less money from that business because we're supporting the translation and preservation of the ancient wisdom. Dar eu iau mai puțin bani pentru mine pentru că susținem proiectele de salvare și digitalizare a textelor străvechi. But I have cool things in my life. My boss bought me a car. Dar am lucruri mișto în viața mea. Șeful meu mi-a cumpărat o mașină 8-year warranty on it. cu garanție de 8 ani, All maintenance included. cu toată mentenanța inclusă. My house, I strangely was able to buy a three apartment house. În mod ciudat, am reușit să cumpăr o casă cu 3 apartamente. I rent the other 2, Le-am închiriat pe celelalte 2 and it pays for the loan to the bank. și prin asta plătesc împrumutul la bancă. So guess who doesn't have to pay rent, Deci cine nu plătește chirie? right? There's a lot of ways that financial success can look. Sunt multe feluri în care poate să arate succesul financiar. So what do you want? We can just put that in there. Deci tu ce vrei? What do you want? Decide clearly decide what you want. Deci trebuie să decizi cu claritate ceea ce îți dorești. And then going back to the beginning of class, Și să ne întoarcem puțin la începutul clasei. you have to find somebody else Trebuie să găsești pe altcineva who has a similar problem, care are o provocare similară.
right? If I want more financial stability, Dacă eu vreau mai multă stabilitate financiară, I have to find somebody else who wants financial stability. trebuie să găsesc pe altcineva care își dorește stabilitate financiară. Okay? This is how seeds get planted. În felul ăsta se plantează semințele. So I start making a plan how I'm going to help somebody. Și astfel încep să creez un plan despre cum ajut pe altcineva. Right? And then I help them. Iar apoi ajut acea persoană. And that's always an annoying thing for people who want money. Și ăsta este un lucru destul de enervant pentru persoanele care își doresc bani. Does that mean I have to give money to somebody else Asta înseamnă că trebuie să le dau bani altora when I don't have money? când eu n-am bani? Maybe, Poate, but you can help them. dar poți să ajuți acea And there's persoană. many ways you can help them. Și poți să ajuți alte persoane în multe feluri. You can help them with your time. You can help them with their problems at work. Poți să ajuți acea persoană cu timpul tău, cu problemele pe care le au la muncă. A lot of people with financial problems don't know how to make a budget. Multe dintre persoanele care au probleme financiare nu știu să facă un buget. You spend too much money at the bar. Stop going to the bar and spend more time at home eating noodles. Cheltuiești mulți bani în bar, nu te mai duce la bar și stai acasă și mănâncă spaghete. Right. You know, there's many ways you can do that. Sunt multe feluri în care poți să faci asta. Okay. And then the last thing you need to do, and then we'll talk after the break. Iar ultimul lucru pe care trebuie să-l faci, și vom discuta asta după pauză, And this is actually the most important part. iar asta este cea mai importantă parte. This is the most important part. Asta este cea mai importantă parte. This is the most important part. Aceasta este cea mai importantă This is the part parte. this is the part that everyone forgets. Asta este partea pe care o uită toată lumea. Okay, so this is the most important part. Aceasta este cea mai importantă parte. After you've helped somebody, După ce ai ajutat pe altcineva, then you need to simply be happy about it. apoi trebuie pur și simplu să te bucuri de ceea ce ai făcut, Especially before going to bed. mai ales înainte să adormi. I think about all the good seeds that I planted. Mă gândesc la toate semințele bune pe care le-am plantat. And I think about, well, I helped that person today make a budget. Și mă gândesc la cum am ajutat acea persoană să facă un buget. I helped them manage their money. Am ajutat acea persoană să își gestioneze mai bine banii. And there's something powerful about that plants the seed in your mind, like makes an impression in your mind. Și este ceva foarte puternic legat de această activitate pentru că plantează o sămânță în mintea ta. Seeing yourself do something Atunci când te vezi făcând ceva for somebody else, pentru altcineva and then cultivating happiness around it, iar apoi să cultivi o fericire legată de acest lucru, plants that seed in your mind, plantează acea sămânță în mintea ta and then it grows. și apoi crește. Right? And then eventually it pops out. Și într-un final înflorește. So for me, the way it's popped out for financial well-being Spre exemplu, pentru mine, felul în care a apărut bunăstarea financiară, I look at my bank account and I'm like, I mean, I'm okay. mă uit la contul bancar și zic, sunt bine. I don't have to pay rent. Nu trebuie să plătesc chirie, I don't have to pay for a car. nu trebuie să plătesc pentru mașină. Like weird things just happen. Se întâmplă pur și simplu lucruri bizare. So I feel very financially secure, Deci eu simt siguranță financiară. right? So it depends how you want it to look. Now, if you want to have a beautiful house on the Mediterranean, those might be different seeds. Acum, dacă vrei o vilă pe malul Mediteranei, alea sunt alte semințe. So the four steps: Cei 4 pași. decide what you want, Decide ceea ce îți dorești. right? Is it finances? Is it relationships? Is it inner peace? Is it? Tell me what it is. Ce îți dorești? Financiar, relații, pace interioară. Definește ce îți dorești. And then you're like, I got to find someone else to help. Și după aia trebuie să te gândești, trebuie să găsesc pe altcineva pe care pot ajuta. I don't know. I don't know anybody. Nu știu pe nimeni. I don't know anyone who has relationship problems. Nu știu pe nimeni care are probleme de relații. How many single people are on Tinder? Câți oameni singuri sunt pe Tinder?
How many people do you know that are having difficulties with their existing relationships? Câți oameni cunoști tu care întâmpină probleme cu relațiile lor actuale? You just never noticed before. Pur și simplu, până acum nu ai băgat de seamă. You just never thought about it. Nu te-ai gândit la asta. You didn't think that someone else had a similar problem. Nu te-ai gândit că există și altcineva cu o problemă similară. I bet you your neighbor isn't as happy as they look. Fac pariu cu tine că vecinul tău nu este pe cât de fericit pare. Just start looking for other people's problems and you'll find them. Începe să te uiți la problemele celorlalți și cu siguranță le vei găsi. And then you help them in some way. Și apoi ajuți acea persoană în orice fel. Maybe your neighbor just needs someone to listen to them. Poate că vecinul tău doar are nevoie de cineva care să îl asculte. Their partner doesn't listen to them. Și partenerul său nu îi ascultă. Okay, so lend them an ear. Ok, atunci oferă-le urechea ta. And then most importantly in the evening, Și cel mai important, seara, think about it. Think about how you helped them. gândește-te la asta, gândește-te la cum i-ai ajutat. And it's not pride. Și nu este vorba despre mândrie. It's not pride at all. Nu este deloc mândrie. All right, cool. So after the break, we're going to go deeper into that. După pauză vom intra în mai multe detalii legate de asta. And to make sure you stay, Și pentru a mă asigura că rămâneți, we're going to have a lottery vom avea o loterie. because I still want to win the lottery. Pentru că eu vreau în continuare să câștig la loterie. Okay, I promise there'll be a lottery. Promit, o să fie o loterie. And then we're going to go deeper into some of these techniques. Și o să intrăm în profunzimea acestor tehnici. Cool. Thanks for coming, and we'll see about 25-minute break. Mulțumesc că ați venit. Avem o pauză de aproximativ 25 de minute. I see the lottery worked. Văd că ideea cu loteria a funcționat. I don't. Maybe one person left. Probabil că doar o singură persoană a plecat. Okay. So, first of all, thank you, Anna, for translating. Thank you. Mulțumesc de tot, Ana, pentru traducere. Bravo. And I'd like to introduce Luisa. Și vă prezint pe Luiza. So before we get into some more of these techniques, Înainte de a trece la aceste tehnici, have you scoot over just a little bit. I want to talk a little bit about who are we, vreau să vă spun câteva cuvinte despre cine suntem noi. right? Like, who is this guy from America standing up here, Cine-i tipul ăsta din America right? pe care îl avem aici? You know, and who are all these people here who have been dedicating much of their lives to the study and practice? Și cine sunt oamenii ăștia de pe aici care chiar își dedică viața să studieze și să practice? So our organization was founded about 35 years ago. Această organizație a fost fondată acum 35 de ani And it started with one main goal. și a început cu un singur scop principal. And that goal was to preserve and digitize all of the ancient Tibetan and Sanskrit texts. Și acesta era să conserve și să digitalizeze toate textele străvechi antice. And especially after the Chinese took Tibet, Și imediat după ce China a preluat Tibetul, much of that literature and text either was destroyed or was spread out around the world. mare parte din textele care conțin această literatură au fost fie distruse, fie răspândite în lume. You know, and most of the Tibetan texts were hand-carved in wood. Mare parte din textele literaturii tibetane erau sculptate în niște plăcuțe de lemn, Great at 4,000 meters high,
formau niște grămezi înalte de 4 right, in the kilometri. Himalayan mountains. Puteau puse una peste alta să depășească munții I Himalaya. know 4,000. I'm exaggerating 3,000 meters. Ok, poate exagerează un pic, poate doar 3 kilometri. But you bring those wood blocks down to, sea level in India. Dar You bring the wood blocks down to off the mountains dacă coborâm aceste plăcuțe în India, la nivelul mării, with humidity, datorită umidității, right? And they just fall apart. pur și simplu se distrug. Right. So our mission was to find all these texts, digitally scan them, Deci misiunea noastră a fost întâi să găsim aceste plăcuțe, apoi să le digitalizăm, să le scanăm and then also input them into a database. și apoi să culegem, să le introducem într-o bază de date. And it's hard to read all the letters, but in a way to make it completely searchable. Este oricum greu să citim aceste plăcuțe, dar să le și introducem este cu atât mai complicat. So that project started 35 years ago. Deci acesta este proiectul care a început acum 35 de And we ani. just were finalizing negotiations for the largest collection of Tibetan texts left in the world. Și acum suntem în curs de a finaliza negocierea pentru ultima, cea mai cuprinzătoare culegere de texte tibetane din lume. So we're almost into the largest collection in Ganden Monastery. Deci mai avem puțin și ajungem la cea mai mare colecție din mănăstirea Ganden. Yeah. So our mission is to simply preserve the cultural tradition, Deci misiunea noastră este pur și simplu să păstrăm această tradiție culturală, the literary tradition. această literatură. So that's cool. That's the first thing. Da, deci e tare. Asta e prima chestie, primul obiectiv. And we have the largest collection of digitized material in the world. Avem cea mai mare colecție de texte digitalizate din lume And it's free. și este gratuită. Now, can you read it? Acum putem să o citim. Most people cannot. Foarte multă lume nu poate. So we've then established a second organization. Așa că a trebuit să înființăm o a doua The organizație. first one is called Asian Legacy Library. Prima se numește Biblioteca Moștenirii Culturale Asiatice. Mulțumesc. And the next organization are the translators. Iar în următoarea organizație sunt traducătorii, We need people who can read it pentru că avem nevoie de oameni care să poată să o citească and then translate it accurately și apoi să o traducă cu multă acuratețe and understandably. și să poată să fie înțeleasă traducerea respectivă. And that comes from having studied and practiced, which is the organization that I manage. Și asta vine numai dacă studiezi și practici în interiorul organizației pe care Tim o conduce. Many people who have translated these texts, the translations are completely incomprehensible. Multă lume din cei care au tradus aceste texte spun că sunt aproape de neînțeles. So our mission is to translate it in a way that a modern audience can read it and understand. Așa că scopul nostru este să facem traducerile în așa fel încât oamenii contemporani să poată să citească la rândul lor și să și înțeleagă. Trying to translate an ancient language into modern language is difficult. Deci să traduci limba antică într-o limbă modernă este foarte dificil. So from there, then we have an even larger organization Și de aici a pornit o organizație și mai largă that takes the ideas in these texts care ia ideile din aceste texte and then turns them into digestible principles that you can live your normal day-to-day life with. și le transformă în principii pe care să poți să le digeri și să le aplici în viața ta de zi cu zi. It's basically taking a tradition of ideas, deep ideas, Preluăm ideile profunde din această știință. Din and then what can you do with them? Și atunci ce poți să faci cu ele? This idea does not come from my head. Această idee nu vine din capul meu, I didn't make it up. nu am inventat-o eu.
Geshe Michael didn't make it up. A inventat-o Geshe Michael. His teacher didn't make it up. Și nici învățătorul lui nu a You can go inventat-o. back and trace back where these ideas have come from. Puteți să mergeți în urmă și să vedeți de unde au venit exact aceste învățături. And they're not religious ideas either. Și nu sunt nici idei religioase. Yes, some people practice a religion, Da, unii oameni practică o anumită religie, but they're not religious ideas. dar acestea nu sunt idei religioase. They don't even have to be spiritual ideas. Nu trebuie nici măcar să fie idei spirituale. The whole example about the yelling husband and the sexy dude, Întregul exemplu despre șeful care țipă și bărbatul sexy that's your life. este de fapt un exemplu din viața noastră a tuturor. You know, and whatever, if you have a religion or a spiritual practice, keep it. Și dacă aveți o religie și o practică spirituală, păstrați-o. Each spiritual tradition has truths in it, in my opinion. Fiecare din aceste religii și spiritualități au propriile lor adevăruri, în opinia And we mea. can learn from each other. Și putem să învățăm unii de la alții. So can we take the ideas that work Deci putem să luăm acele idei care funcționează and then do something with them to have a better world? și să facem ceva cu ele în așa fel încât să avem cu toții o lume mai bună. Can we do something to help each other? Putem să facem ceva prin care să ne ajutăm unii pe alții. We're far less different than, let me say that differently, it's hard to translate. We're much more the same than different. Suntem mai mult asemănători decât diferiți. Right? So that's what we do. Da, deci asta facem noi. And there are people here who do all of those things. Și sunt oameni aici care fac toate aceste lucruri. So if you feel attracted to any of these ideas, Așa că dacă vă atrage oricare din aceste idei, if you're more attracted to the general, sort of like this type of presentation, dacă sunteți atrași de genul acesta de prezentări, right? Octavian runs an organization, Ana Ile runs an organization, Felician does as well, that teaches these ideas. și Octavian, și Ana, și Felician au firme și companii care transmit aceste informații, fiecare în felul său. So if you'd like to get involved, talk to them. Așa că dacă vreți să vă implicați, vorbiți cu ei. If you're kind of a nerd Și dacă sunteți genul tocilari and you want to read the more intense text directly what they say, și vreți să citiți textele originale direct ce spun ele, there's a group of people studying that. este un grup de oameni care studiază asta. And there's various teachers. Și sunt foarte mulți profesori acolo, So you can study that. așa că puteți să studiați cu ajutorul lor. Maybe reach out to Roxana or Chris. Where's Christy? Puteți să vorbiți cu Roxana sau cu Cristi. He's somewhere. He's gone. He won the lottery. He's like, shit. By the way, I really like Romanian humor. Îmi place foarte mult umorul He's so românilor. much fun. Sunteți foarte distractivi. There's something for everybody. Da, deci este ceva pentru fiecare dintre And if you voi. feel like you have this urge to learn the language and you want to translate it, Și dacă simțiți că aveți o chemare deosebită să învățați limba și apoi să traduceți, this group here, almost all of them are involved in the translation. grupul de oameni care a organizat acest eveniment, aproape toți sunt în acel grup de traducători. So if you want to go through the text line by line, Așa că dacă vreți să parcurgeți textele verset cu verset, talk to one of them. vorbiți cu unul dintre noi. But if that's not your thing, don't worry about it. Și dacă asta nu rezonează cu voi, nu vă faceți probleme. So I just wanted to give you a sense of that this is not just some random thing you've come to today. Vreau să vă fac să înțelegeți că acesta nu este un simplu eveniment care se întâmplă o singură dată la care ați venit. E ceva mult mai mare la care There's an participați. international organization behind all of this. Este o organizație internațională în spatele a tot ce facem. And a lot of it is non-profit. Și mare parte dintre organizații sunt non-profit. And many of the people here work for free. Iar mulți dintre oamenii de aici lucrează voluntar. They have normal jobs and then
find random times during their day to support the organization. Au joburi și viața de zi cu zi și apoi găsesc pur și simplu timp să susțină și să participe în aceste And from proiecte. Sedona, we're trying to train them to be teachers. Iar la Sedona avem un curs în care îi pregătim să devină învățători, traineri, So you can learn directly in your language. așa că veți putea în curând să învățați chiar în limba română. Okay, it's lottery time. Ok, și acum este vremea de loterie. We have a lottery. Am promis că avem o tragere la sorți And this lottery is I'm going to demonstrate și o să demonstrez imediat how to plant a seed. cum poți să plantezi semințe. Okay, ready? Sunteți gata? Okay, what does Tim want? Da, deci ce vrea Tim? Okay, we're doing a review. Facem o recapitulare. Okay. What does Tim want? Ce vrea Tim? Well, I don't want money. Nu vreau bani. That's too easy. We're going to go a little deeper. E prea simplu. O să mergem un pic mai în profunzime. I want to see valuable things in my life. Vreau să văd lucruri valoroase în viața mea. I want to see things of value. Vreau să văd lucruri care au cu adevărat valoare. Stuff. Chestii. I want to see valuable relationships. Vreau să văd relații valoroase. I want to see valuable interactions. Vreau să văd interacțiuni valoroase. I want to see people helping each other in a way that is valuable, meaning helpful. Vreau să văd oameni care se ajută unii pe alții într-un mod în care creează valoare. Right? I don't just want money. Nu vreau doar bani. Yes, I do. Mă rog, vreau și asta. But what do I want to do with it? Dar ce vreau să fac cu ei? You know, if I were to win the lottery, what would I do with that money? Dacă aș câștiga acea loterie, ce aș face cu banii? That's what I imagine. Asta îmi imaginez. Like it's not about, oh, my bank account's going to be so big and I'll have 12 houses on the Mediterranean. Da, deci nu mă gândesc că voi avea un cont foarte mare și voi avea 12 case pe malul Mediteranei. My life's too busy. What the hell am I going to do with 12 houses? Viața mea oricum e foarte ocupată. Ce naiba fac cu 12 case? Right? But I want to see value, Da, deci vreau să văd valoare. highly valuable things in the world, Lucruri pline de valoare în întreaga lume. valuable discussion, dialogue, valuable dialogue between people. Dialoguri cu flux vital, nu știu, pline I de want to see people vitalitate. helping each other. Vreau să văd oameni care se ajută unul pe celălalt. I want to see economic flow of resources, Vreau să văd cum resursele economice cresc. not high inflation and high fuel prices Nu cum cresc prețurile la benzină și inflația. and energy companies making record profits off of people. Și din asta companiile de electricitate fac profituri record. Doesn't it seem weird that like no one seems to care? Nu vi se pare ciudat că nimănui nu-i pare că You know îi that the pasă energy companies made record profits in the last 6 months. ce profituri au făcut companiile de electricitate în ultimele 6 luni? Oh, it just costs more money to fly, it costs more money to drive. It doesn't matter. Da, ok, costă mai mult să zburăm, să conducem. It costs more money to heat our homes, to air condition our homes. Costă mai mult să ne încălzim casele, să ni le răcorim. That's not normal. Dar asta nu este normal. Okay. But no one seems to care. Dar pare că nimănui nu-i Or pasă. if they do care, they don't think they can do anything about it. Sau chiar dacă le pasă, cred că nu pot să facă nimic în legătură cu asta. So when I'm saying value, yes, I would like to have a bigger bank account. Deci, când vorbesc despre valoare, da, sigur că mi-ar plăcea să am un cont bancar mai mare, But when you think about the why, dar dacă ne gândim la de ce, what am I going to do with that? ce voi face cu acești bani? Okay. Right? What am I going to do if I had a large amount of money? Ce voi face dacă voi avea o sumă mai mare de bani? Yes, I would buy a nice house. Da, o să-mi cumpăr și o casă frumoasă. Take care of yourself, of course. Aveți grijă de voi, It's not desigur, selfish, dar nu într-un mod egoist. right? But then how are you going to help other people? Dar apoi gândiți-vă cum îi veți ajuta pe ceilalți. Okay, so now you guys know what I want. Da, deci acum știe toată lumea ce vreau. You know, I want to see in my life, Vreau să văd în viața mea, I want to see cooperation. vreau să văd cooperare, I want to see value. vreau să văd Okay. valoare. All right. So you're going to be like, how the hell are you going to plant that seed, Tim? Ok, și cum naiba o să plantez chestia asta, Tim? So I'm going to ask a second question.
Și cineva ar putea să pună o a doua întrebare. Is there anybody in this room, E cineva aici în această cameră or the way we would say it in Tibetan debate, care ar vrea să facă Tu- o dezbatere? Have a debate? the way that we would say it in a debate? Modul în care spunem noi în tibetană dezbatere. I bet there's nobody here who wants the same thing that I do. Cred că nu e nimeni aici în această cameră care vrea același lucru ca mine. Why would you say that, Tim? De ce ai spune asta, Tim? So, is there anyone else? There's nobody here who wants the same thing that I do. Nu e nimeni aici care să vrea același lucru ca mine. Everybody wants more or less. Da. Oh, so there is somebody here who wants that. Deci, într-un fel sau altul, e cineva care vrea același lucru ca mine. If you want something similar, it doesn't have to be exact, but do you want something similar? Raise your hand. Este cineva care vrea ceva Oh, aproximativ la fel, Well, să ridice mâna. that was Ok. easy. Hai că asta a fost simplu. Okay. Ok. All right, so so now I have to make a plan of how I'm gonna help you get that. Deci acum trebuie să fac un plan. Cum vă ajut să obțineți voi asta? I'm gonna do it in two ways. Și pot să o fac în două feluri. One way may not make a lot of sense to you, this other way will. Unul din moduri s-ar putea să nu aibă nicio... But if you can understand how the first one makes sense to you, then you really understand how to plant a seed in your mind. Dar dacă înțelegeți cum funcționează primul lucru, atunci veți afla cum să plantați semințe în mintea voastră. Okay, so of all the people that raised their hand, Ok. Din toți cei care au ridicat mâna, how many of you are having a little bit of financial troubles right now? câți dintre voi aveți mici probleme financiare acum? Okay, all right. Okay, cool. There we go. So now I've kind of narrowed it down a little bit. Ok, deci acum am mai filtrat un pic. Okay, right? I want to see value. Da? Ok. Right. Eu vreau să văd valoare. So I'm going to explain that in a second, but we're going to do the first one. This is the lottery part. O să explic imediat, dar acum facem partea cu loteria. Okay. So who is this person with the glasses? Or she raised her hand. Cine este persoana cu ochelari care a ridicat You raised your hand, right? mâna? You're having a little bit of financial troubles? Nope, you're right there. Yep. Did she raise her hand? Did you raise your hand? Yes. Ai Okay. ridicat mâna? Da. Could you ok. stand up? Poți să te ridici Could you come up here? și să vii aici lângă noi? Okay. What's your name? Claudia. Cum te cheamă? Okay. Claudia. All right, so I want to see more valuable things in the world. Ok, da, deci vreau să văd lucruri valoroase în lume. And so I asked, who else wants to see that? Everyone said yes. Și am întrebat Right. cine vrea să mai vadă asta și ați răspuns foarte mulți. And now I'm like, I have something of value. Și eu am acum ceva valoros. And it seems like, so then I asked, who's having a little bit of financial difficulties? Și apoi am întrebat cine are și dificultăți financiare. She raised her hand, Și ea a ridicat mâna. right? So I'm like, I can help her right now. Și m-am gândit că pot să o ajut chiar acum. Okay, so now we're going to help her. Și hai să o ajutăm. Ready? Are you Ești ready? gata? Tu ești gata? We have the lottery. Okay. Avem... Okay. I'm sorry I couldn't get to the Lottery. bank to turn it into your money, but Îmi pare rău, n-am ajuns să pot să schimb în moneda voastră, dar there's a reason why I did it this way. este un motiv pentru care am făcut asta. Because now she has to do something with this. Pentru că acum ea va trebui să facă Alright. ceva cu această bancnotă. Okay. So I have something of value here. Da, deci am acum aici ceva valoros. And I just also want to say that this actually was given to me last week. De fapt, asta este o bancnotă pe care eu însă mi-am primit-o săptămâna trecută. Okay. This was given to me and now I'm giving it on. Am primit-o eu și acum o dau mai departe. I could have got myself a really fancy hotel in Romania with Aș this. fi putut să-mi iau o cameră frumoasă la un hotel din București, But I'm going to give this to someone who needs it. dar am să dau asta cuiva care are nevoie de ea. So I have something of value, Da, deci eu am ceva de valoare and I want to see that value become more value for other people. și vreau să văd cum asta devine ceva mult mai valoros pentru altcineva. So we're going to plant a seed. Așa că voi planta această sămânță. All right.
Now I'm going to show you how to plant a seed. It's really important that you pay attention. Vă arăt acum cum se face. E important să fiți foarte atenți. It's probably the most important moment of your life. Probabil că este cel mai important moment din viața Can voastră. you raise your left hand, please? Let's Te rog put să it a little ridici bit mâna higher. stângă, un pic mai There we go, sus, okay. așa. All right. I'm going to show you how to plant a seed. Vă arăt acum cum se plantează Okay. And I semințele. want you all to participate. Și vă rog să participați cu toții. So we're going to count the 3 together out loud, Numărăm toți până la 3 cu voce tare, like children, așa precum copiii like in school. la școală. It's going to be weird. O să fie ciudat. I'm sorry. Îmi pare rău. But sometimes the things we do with children are the most powerful. Dar uneori lucrurile pe care le facem când suntem copii sunt cele mai puternice. And maybe we forget something as adults. Și poate că uităm asta când devenim adulți. Here we go. Gata? Okay, we're going to, on 3, we're going to plant a seed, all La right? 3 plantăm cu toții o We got some sămânță. people recording. This is great. It's such an Văd că important, oamenii such an important moment. Are you înregistrează. ready? Da, e un moment important. Bravo. Ești All right, are we gata? ready? Okay. I want you guys to count with me. Vreau să-l numărați cu mine. 1, 2, 3. Ding! Ding! Yuhu! Okay. Did you guys see it? A văzut toată lumea? Okay. The seeing A vedea, of you giving actul prin care tu to somebody dai else. acești bani Your altcuiva, mind is watching you. mintea ta te urmărește pe tine făcând Give, asta. right? Okay. Da. You do it all the time. Faci asta tot timpul, You just don't know you're doing it. doar că nu știi că o faci. So let's congratulate Claudia. Să o felicităm pe Claudia! She has won the lottery today. Thank you. A câștigat loteria de astăzi. Mulțumim! Now, Claudia, wait. Now, okay, Claudia, stai așa we un have pic. something we have to do now. Trebuie să facem ceva acum. If she understands seeds, Dacă ea înțelege semințele, what does she need to do now? ce trebuie ea să facă acum? Does she have? Okay, let me say. Yeah, before we do that, what does she have to do now? Ce trebuie să facă acum? No, not yet. I mean, Să se- yes, but not yet. Să se now. bucure, da, dar nu încă. Să o dea mai to pay it forward, to give it Others, yes. to give it to others. Să o dea altora. Right. So now she can't keep it all for herself. Da, deci acum nu poate să o păstreze pe toată pentru ea Okay. însăși. She has to think about how it could help other people. Trebuie să se gândească la rândul ei cum să-i ajute pe alții. Can she do something for herself? Poate să facă ceva pentru ea însăși? Da, Duh. Yeah, of course. desigur. Right. Do something nice for yourself too. Da, deci fă și ceva drăguț pentru tine. But maybe take somebody out for dinner. Dar poate poți invita pe cineva la cină. Maybe there's someone who needs a little bit of extra help. Poate că este cineva care are nevoie de un mic ajutor. Give some of it to somebody else. Dă o parte din acești bani Keep it altcuiva going. și păstrează Cool, thank you. acest ciclu. Mulțumesc! All right. So, Ok. oh my God. Is she really doing it? Chiar o face, da? She is. Chiar a făcut-o. Wow! Don't you forget what you have to do now. Și tu nu uita ce ai de făcut acum, Magda, da? And don't forget now, Claudia has to do something. Și nu uitați că și Claudia are acum ceva de făcut. It's step 4. Da. Now she has to rejoice in that. Acum trebuie să se bucure de ceea So ce a tonight I'm făcut. going to be thinking about Așa că diseară mă voi gândi la asta. what did I want? Ce am vrut? And then I decided, well, I found someone else who wants something similar. Apoi am găsit pe cineva care a vrut ceva similar cu And then I mine. was like, well, it's not just what I wanted, but what is valuable for them. N-a fost numai despre ce am vrut, ci despre și
și despre ceva ce este valoros pentru acea persoană. I planted the seed, Am plantat sămânța and then I'm going to feel good about this. și apoi am să-mi dau voie să mă simt bine pentru asta. Right? I'm going to feel happy about it. Am să mă bucur că am You know, făcut and asta. so much of our life we're not happy for the things that we do. Foarte mare parte din viața noastră nu suntem cu adevărat bucuroși de lucrurile pe care le We facem. focus so much on our problems. Ne concentrăm mult prea mult pe problemele pe care le You were a avem. great person today and you said one mean thing to somebody. Ați făcut lucruri nemaipomenite astăzi, dar ați spus un mic lucru And nasol then you cuiva. think about for 3 days what a crappy person you are. Și apoi vă gândiți timp de 3 zile ce persoană nasolă sunteți. Yes, you are. Da. No, but what makes you a crappy person is that you kept thinking about it. De fapt, ceea ce te face să nu fii o persoană suficient de bună este că te tot gândești la lucrul ăla urât pe care l-ai făcut. Right? It's okay. You made a mistake. E ok, ai făcut o greșeală. Commit to not doing it again. Okay. Promiteți că nu o mai faci. We're not perfect. We're humans. We're going to make mistakes. Nu suntem perfecti, suntem oameni, o să tot facem greșeli. The number of times I get upset at work, I study this all the time and I get irritated all the time. Deci gândiți-vă la ce vi se întâmplă la muncă. Și eu studiez asta, dar mă enervez la muncă tot timpul. But then focus on the good. Dar concentrați-vă pe lucrurile bune pe care le If faceți. you're upset with your partner, Dacă sunteți supărați cu partenerul pe I'm care sure îl there's some aveți, really good things they do. gândiți-vă la câteva din lucrurile bune pe care le fac. But spend the time focusing on that. Și petreceți timp concentrându-vă asupra. I helped Claudia, Eu am ajutat-o pe Claudia but then I immediately saw her give it to somebody else. și apoi imediat am văzut cum a dat acei bani altcuiva. Right? So she gave that away to somebody else. Deci a dăruit acei bani altcuiva. Right? So there's so now I'm seeing the seed start to cycle. Da, deci deja am văzut cum ciclul acesta de semințe a început. Okay, so let's go into I want to go a little bit more into this idea of value. Vreau să merg un pic mai adânc în această idee de valoare. Right? Why didn't I just pick anybody who raised their hand who wanted what I wanted? Prima întrebare, de ce n-am ales întâmplător pe cineva care a ridicat mâna? Like when I said, "Oh, I want more valuable things in the world." De ce am spus că de fapt vreau pe cineva Why care didn't I just pick vrea valoare? anyone random because all of you raised your hand? De ce n-am ales întâmplător? Că toată lumea aproape a ridicat mâna. Kind of. She said to be more specific. Pentru că ai vrut să fii mai clar, mai specific. Kind of, but not really. Aproape, dar nu e chiar așa. There's a thing here. He said she needed it more. Deci ea avea mai mare nevoie. If someone runs in the room right now Dacă intră cineva acum în cameră and they've clearly been running for 15 kilometers, și aleargă de 15 kilometri, they're sweating, transpiră, right? They're in their little cute running outfit. sunt în costumul acela drăguț de alergare. What's the most valuable thing to give them? Care e cel mai important lucru pe care am putea să îl dăm? Yeah, here you Niște go. apă, desigur. Da? I-am Do you oferit want o sticlă 100 de apă. euros? Do you want a glass of water? Vrei 100 de euro sau o sticlă de apă? And then they're going to be like, O să zic că... No, but you don't even give them that option. Da, cumva nici măcar nu au această opțiune. They need water right now. Au nevoie de apă în acel moment. Your neighbor's having a bad day, Vecinul vostru are o zi proastă and you know they just had a fight with their partner. și știți că s-a certat cu partenerul. And the partner storms out and leaves. Partenerul pleacă din apartament. Do you walk in and be like, "Hey, here's 100 euros. Nu te duci la el și zice, ia de aici 100 de euro. What's the most valuable thing you can give them right now?" Care e cel mai valoros lucru pe care ai putea să-l dăruiești? Offer a hug. O îmbrățișare, Maybe they need to cry. poate au nevoie să plângă Maybe they need you to listen to them. sau să fie ascultați. Maybe they need to eat a lot of ice cream. Poate că au nevoie să mănânce înghețată. What do they need now? Ce nevoie au acum?
So when you're thinking about increasing value in your life, Deci atunci când vă gândiți să creșteți valoarea pe care o aveți în this viață, practice becomes really easy practica asta devine de-a dreptul simplă. because it's not about, when we first learn this, it's like, oh, I need to make money, so I need to give money. Ok, primul lucru pe care îl învățăm, dacă vrem să facem bani, trebuie să dăm bani. Or I need to be generous. Da, deci trebuie să fim generoși. But if you think about it deeper, Dar dacă te gândești mai profund la asta, it'd be a hell of a lot easier if I didn't even have to worry about money. ar fi mult mai ușor dacă n-ar trebui să-ți faci griji. If I Pentru just bani. had valuable things show up when I needed them. Dacă pur și simplu lucruri valoroase de care am nevoie apar Do you atunci have când am do you nevoie. have any idea how much caffeine was given to me this morning? Aveți idee câtă cafea mi s-a oferit azi dimineață? Right? Or that when I got here, all of a sudden my fridge was full of the food that I like. Când am ajuns aici, frigiderul din apartamentul meu era plin de mâncarea care îmi place. Or somebody picked me up from the airport. Cineva m-a luat de la aeroport. Right? Or that I don't have to pay rent Nu trebuie să plătesc chirie or pay my mortgage to the bank. sau să-mi plătesc creditul la bancă. Right? So if you start providing valuable things to other people, În momentul în care începi să aduci valoare în viața celorlalți, and what's authentically valuable for them, ceva Truly autentic, pe bune valoros, truly valuable to them, truly valuable, cu adevărat valoros, right? Then you're planting incredible seeds. atunci plantezi niște semințe incredibile. So if you want, so now I'm connecting it to the topic that I sold to you in the advertisement. Și acum ajungem la subiectul pe care îl discutam în publicitatea pe care am făcut-o la eveniment. If you want abundance in your life, Dacă vrei abundență în viață, whatever that is, orice înseamnă de fapt abundență Yeah. pentru voi, Instagram influencers just manifest abundance. influencerul de pe Instagram vrea să se manifesteze abundența. They're not wrong. They're not wrong. They are not wrong. Nu greșesc, But they're missing a part. dar le pierd ceva, le lipsește They're ceva. missing the understanding of how. Înțeleg modul în care se face acest lucru. Like what's happening when you're trying to shift the reality that you live in, Ce se întâmplă atunci când încerci să schimbi realitatea pe care o trăiești? right? If you're looking for valuable things in your life Dacă vei căuta lucruri valoroase în viața ta and you don't have and people think, oh, I don't have a lot of money or I'm struggling in these ways. ok, oamenii se gândesc, dar n-am bani sau am propriile mele provocări. Start offering valuable things to other people. Pur și simplu începe să oferi lucruri valoroase pentru ceilalți. But what's valuable to them right now? Dar ce are valoare pentru ei în acest moment? Does that make sense? Are sens? Da? Ok. Right? So it's not about money, Da, deci nu este despre bani. right? It's about really serving the needs of other people. Este despre modul în care satisfaci nevoile pe care le au oamenii. And then also when I think about why, like that the 100 euros that I got last week, Dacă mă gândesc la modul în care am obținut cei 100 de euro săptămâna trecută, we were in a program where we were learning how to even go deeper into planting seeds. eram într-un program în care și eu învățam cum să merg mai profund în sistemul semințelor. Very highly specialized techniques on how to do that. Niște tehnici foarte specializate și foarte profunde. Can't talk about it right now. Nu pot să vorbesc momentan despre ele, But that came from that program. dar acea 100 de euro vine din acel program. So for me to give that away now, Deci pentru mine să dau mai departe acei bani acum, and I'm trying to offer something for me, what's valuable is not the 100 euros. pentru mine ce este valoros nu este 100 de euro, The value is understanding this. valoarea este să înțelegeți pixul. Like understand how does this become this? Să înțelegeți cum acest lucru devine pix. How does more value come to you? Cum poate ca mai multă valoare să vină către viața voastră. So
what would happen Deci, ce s-ar întâmpla I'm trying to think how to do it. Okay, imagine. Ok, deci, imaginați-vă What would happen. Imaginați-vă ce s-ar întâmpla Each one of you started, I don't know, thinking this way. dacă fiecare dintre voi ar începe să se gândească în acest fel. Okay. You start thinking this way. Ok. You start looking. Începeți să vă gândiți așa, You start looking around the room. începeți să vă uitați în jurul camerei. What does he need? Oare ce nevoie are el? What does she need? Dar ea oare ce nevoie are? How can I help? Cum aș putea să ajut? Maybe I can't do that. Maybe I don't know right now. Poate că nu știu acum pe moment, But I'll find something. dar sigur voi găsi ceva. So your seed planting practice Așa că practica voastră de a planta semințe can be simply that. poate să fie pur și simplu asta. You want to get the things that you want? Vrei să obții lucrurile pe care tu le dorești? Just help other people get what they want. Pur și simplu ajută pe alții să obțină ce își doresc. So make it a practice every day. Și fă din asta o practică zilnică. Like, I'm hoping someone's shoe was untied. Oh, look, his shoe's untied. Ok, căutam pe cineva care And are be like, hey, șiretul desfăcut. your shoe's Uite, untied. And, mă duc și îi spun, fii I don't want atent, you to get hurt. ai șiretul desfăcut și nu aș vrea să te rănești. Oh, you need some water? Ai nevoie de apă? Right. Oh, let me share some of my dinner. Like, you want something to eat? Ok, vrei ceva de mâncare? Pot să-ți dau din porția mea. But you invite them out to dinner because you know they need to talk about something. Dar m-ai invitat la cină pentru că știi că vrei să vorbim despre ceva. And then they're not talking about their problems. Și apoi nu vorbesc despre So situația then you do respectivă. the next best thing. Așa că faci următorul lucru bun. You talk about your problems. Vorbești despre problemele tale. And then you get them to start helping you with your problems. Și atunci îi it? determini pe ei să înceapă să te ajute ei pe tine cu problemele tale. Ați înțeles? I think about 4 people got it. Cred că vreo 4 persoane Got a s-au couple prins. nods. Sunt câțiva care dau Now din cap. you've just tricked them into planting seeds, even if they don't know what's going on. I-ați păcălit pe ei să înceapă să planteze semințe chiar dacă nu știu despre ce este vorba. They might think that no one can help me. Ar putea să creadă că nimeni nu poate să-i ajute. How many people do you know who think my problems are so unique, nobody can help me? Câți cunoașteți oameni care cred că problemele lor sunt atât de deosebite încât nimeni nu poate să-i ajute? How many problems do you think you have that no one can help you with? Câte probleme credeți voi înși vă că aveți și nu poate nimeni să vă ajute? Did you think you were unique? Credeți că sunteți unici? You see. So if the person won't talk about their problems, even though you know they need to, Deci chiar dacă persoana respectivă nu vorbește despre problemele sale, deși știți că ar avea nevoie, Louisa, can you help me? yes. Poți să mă ajuți, Luiza? Da. I really need some help with one of my problems. Aș avea nevoie de ajutor pentru una din I'm having problemele some mele. difficulty with my boss at work. Am niște probleme cu șeful la muncă. So now I'm talking about my problem. Da, deci acum vorbesc despre problemele pe care le But am. in my mind, I'm thinking, Dar în mintea mea, she doesn't even have the seeds to think that someone can help her. mă gândesc că ăsta e modul în care ea are semințele să creadă că cineva poate să o ajute pe ea. So the most valuable thing that I can do Deci cel mai valoros lucru pe care pot eu să-l fac is help her get the seeds este să o ajut pe ea să planteze to be semințele, able to see that someone could help her. ca să vadă că cineva poate să o ajute. And maybe Și poate, in that moment, she'll în be acel like, moment, after I'm done talking about whatever stupid problem I have, după ce termin de vorbit cu problemele because prostești most of pe them care are le am, dumb. pentru că Some of them are șeful very real, of course. dar unele sunt chiar probleme adevărate. But then she might feel comfortable to say, hey, I have something happening for me. Poate că atunci ea se va simți confortabilă să-mi spună, știi, și eu am niște probleme. And she feels, okay, she feels that, okay, she can trust me. Și simte că poate să aibă încredere în mine. Okay, so
think about, let's go to the next level. Ok, haideți să mergem la nivelul superior. I'm looking around for people who have problems, Mă uit în jurul meu după oameni care au probleme. which is pretty easy because everybody does. Ceea ce e relativ ușor pentru că toată lumea are. And then I'm like, what's the most valuable thing I can do for them? Și apoi mă întreb care este cel mai valoros lucru pe care pot să-l fac pentru cineva. Now let's imagine let's say we all live on the same street. Să presupunem că toți locuim pe aceeași stradă. And we're like, we get it. Da, ok, deci ne-am prins cu toții. Imagine this street block here, like there's stores and houses and apartments, and we're all like living in the same area. Da, deci gândiți-vă că acest bulevard are blocuri, magazine, locuim toți aici. We see each other on the street, we go to work, we have our partners, we have our lives. Ne vedem unii pe alții pe stradă, ne ducem la muncă, avem familiile noastre, partenerii noștri. What would that community be like? Cum ar arăta acea comunitate? Wonderful, like heaven. Frumoasă, ca în rai. Why? De ce? Because we are helping one another. And why are you helping one another? Pentru că ne ajutăm unii pe alții. Și de ce vă ajutați? We are becoming more and more happy. Because we understand that's the only thing to get what we want. Because we understand that's the only way to get what we want. Pentru că înțelegem că este singurul mod în care putem să obținem ceea ce ne dorim. Imagine what it would be like Imaginați-vă cum ar fi dacă if everyone walking on the street toată lumea care trece pe stradă was like, what do you need? te-ar întreba ce dorești, What ce do you nevoie need? ai. You laugh. Da? Am râde. It's not, it's real. Like, imagine what that would be like. Imaginați-vă cum ar fi dacă asta ar fi realitatea. Your problems don't magically go away overnight, Problemele voastre n-ar dispărea prin magie peste noapte, but now you're helping each other, dar acum vă ajutați unii pe alții. right? And then what would happen if that expanded beyond this street here? Și ce s-ar întâmpla dacă asta s-ar extinde dincolo de această stradă And it went to the whole city? și s-ar răspândi în întregul oraș? What would happen to the poverty in this city? Ce s-ar întâmpla cu sărăcia din acest oraș? Well, how would those people be treated? Cum ar fi tratați acei oameni? What would happen to, if people were having hard times? Ce s-ar întâmpla atunci când oamenii au momente grele? They have a death in their family. Dacă le moare cineva A din familie, relationship ends. dacă se termină o relație, Get fired from their job. dacă sunt concediați de la locul de muncă, What would start happening? ce ar începe să se întâmple? Shit. That person needs help. Am zice, firar, persoana aia are nevoie de ajutor. If I want to make sure that I am taken care of when I have a problem, Dacă vreau să aibă cineva grijă de mine atunci când eu voi avea probleme, today I'm feeling pretty good. da? Deci astăzi mă simt foarte bine. But if I've lived long enough, I know that there's going to be a day where I feel like crap. Dar dacă ați trăit destul, știți că vor veni zile în care o să vă simțiți nasol. My body is going to get older. My body is going to get hurt. Corpul meu o să îmbătrânească, o să înceapă să doară. There's a weird thing that happens. You reach an age where you get hurt for no reason at all. E ciudat că ajungi la o vârstă când încep să te doară chestii și nu știi de ce. Your body's like, oh, that's going to hurt for a week. Și corpul tău zice, aha, asta o să mă doară vreo săptămână. What'd you do? Nothing. Dar nu faci nimic. Right? Now imagine that extends beyond your city Și imaginați-vă că asta se extinde dincolo de orașul to your whole acesta, country. la întreaga voastră țară. What would your country be like? Cum ar arăta această țară? You have a year where you have a lot of rain. Aveți un an în care nu a plouat mai deloc. Crops are great. The crops have grown high. Like there's Deci un an în care a plouat și toate recoltele au crescut.
but your neighbor's having a drought. dar la vecinii voștri este secetă. Your neighbor is in the middle of a war right now and they're cutting down and they're not able to eat. Iar în altă parte, unul din vecinii voștri este în război și nu au ce să mănânce. The largest country producer of grain in the world. What's going on right now? Cea mai mare producătoare de grâne din lume are probleme. Și Right. ce o să se întâmple? So as a country, what might you decide to do? Deci, dacă ești această țară, ce vei decide să faci? And let's go bigger than that. Da, și putem să mergem și mai cu ideile și mai mari de atât. There's this imaginary line over here. Da, imaginați-vă o linie imaginară, o linie virtuală aici. I'm in one country. Eu sunt într-una dintre țări Now I'm in another. și acum sunt în cealaltă țară. Why is there a line there? De ce există această linie? Step in this line, Dacă trec dincolo de această linie în această parte, there's bombs coming at you. aici cad bombe peste tine, You're on this side of the line, iar pe partea cealaltă a liniei you're okay. ești ok. Why? De ce? Right? So how would we start treating other countries? Cum ar trebui să începem să ne purtăm cu celelalte țări? How would we listen to each other? Cum ar trebui să ne ascultăm unii pe alții? How would we solve conflict? Cum ar trebui să rezolvăm conflictele? Why don't we just take the world's largest producer of food and destroy a country? De ce? Let's just take the largest producer of food Hai să luăm pur și simplu cel mai mare producător de grâne din lume și să-l and let's just distrugem. destroy the country. Să le distrugem țara. Why don't we start bombing a nuclear power plant? De ce nu începem să bombardăm o centrală nucleară? Like if we thought differently, and this is just one example, folks. This is just today's example. Este doar un exemplu, exemplul potrivit pentru ziua de azi. Just go back through time and you're going to find examples of the same thing happening, different countries, different people, different places. Și dacă ne întoarcem în istorie, putem să găsim aceleași exemple, doar în contexte de țări și perioade și oameni diferiți. The history of Europe is wrought with war. Istoria Europei este plină de războaie. The line is here today, the line goes over here, O linie este astăzi aici, mâine este poate dincolo și suntem Right. când colo, când colo. But imagine what the world could look like Imaginați-vă cum ar putea să arate lumea if we all kind of walked out our door with this point of view. dacă am trăi fiecare zi cu acest punct de vedere. What's the most valuable thing that I can give to somebody? Care este cel mai valoros lucru pe care aș putea acum să-l fac pentru altcineva? Not what can I take from somebody. Nu ce aș putea să iau de la altcineva. What's the most valuable thing I can give to somebody Care este cel mai valoros lucru pe care aș putea să-l dau cuiva? and not take from somebody. Nu să-l iau de la el. And then if you imagine if the people did this, forget about governments. Ok, hai să uităm de guverne. Dar dacă oamenii fac asta, Because the people are the governments, right? pentru că de fapt oamenii sunt aceste I know we could guverne. debate that. Ok, nu intrăm în această No, dezbatere. but if the people live that way, then the governments would live that way. Dacă oamenii acceptă să trăiască așa, atunci guvernele asta fac. But if you really were to take a step back, and if you were to be able to get on an Elon Musk shuttle and stand there and look over the planet, Dar dacă faci un pas în spate și te pui în mintea lui Elon Musk și te uiți dincolo de planetă and you were thinking, wow, și te gândești, if this whole planet got this dacă toată această planetă înțelege and asta, understood that this pen was coming from me dacă ar înțelege că acest pix vine de la mine, and that every other existing thing came from me too, înseamnă că toate celelalte lucruri care există vin tot de aici. and the way to change that is the way that we treat each other. Deci modul în care putem să schimbăm asta este modul în care îi tratăm pe And ceilalți. he got the vision. Dar și el are această viziune. What would happen if everyone thought that way? Ce s-ar întâmpla dacă toată lumea ar gândi în acest fel? What would cooperation look like?
Cum ar arăta cooperarea? What would poverty look like? Cum ar arăta sărăcia? What would nursing homes look like? Cum ar arăta căminele de îngrijire? There would be people lining up at the nursing home to take care of the old people because they knew that the way to have successful relationships is to take care of lonely people. Ar fi coadă la căminele de bătrâni pentru că toată lumea ar înțelege că modul în care pot avea pe cineva valoros în viața lor ar fi să îngrijească pe cineva care este singur și în nevoie. Conflict would be solved completely differently, Conflictele ar fi rezolvate complet diferit, right? Just because of this. doar datorită acestui fix. And the way to start is with your life. Și modul în care începe este cu viața voastră. You need to, if you can learn how to apply this in your life, then you can become a Dacă voi puteți să învățați cum să faceți asta în viața voastră, veți deveni like when you drop a rock in water, ca atunci când dacă lași o piatră să cadă în apă, like the ripples of water. da, efectul de undă A care se clear crystal propagă. lake, Imaginați-vă un lac de cristal and then people will emulate you. și apoi, People will copy you. apoi oamenii vor copia ce faci, vei deveni un exemplu personal. And if there's enough drops in the water, Și dacă sunt Right, you suficient de multe picături în apă, so this isn't about a pen, da, deci nu este despre pix în it's about how sine, we treat each other ci despre cum ne tratăm unii pe alții. and the possibility of change because of the way we can treat each other. Și despre posibilitatea de a ne schimba din modul în care ne comportăm unii cu alții. So the wisdom in those texts is not about a pen. Deci înțelepciunea cuprinsă în aceste texte nu este despre pix, So please close your eyes. vă rog să închideți ochii And we're going to do a little meditation. o să facem o mică meditație. The first step of any meditation Primul pas al oricărei meditații is turning off your ringer on your cell phone. este să vă închideți soneria de la telefoane. So see yourself Te vezi pe tine going into your favorite cafe, cum intri în cafeneaua ta preferată and you're standing in line, și stai la coadă and you're watching the busy barista behind the counter, și privești barmanul ocupat în spatele teșghelei and you see that they're stressed. și poți să observi că este stresat And you start asking, well, what's going on for her și începi să te întrebi oare ce îi se întâmplă or him? lui sau ei.
What's going on in their life that's making them so stressed out? Oare ce se petrece în viața sa care îl face sau o face să fie atât de stresat? And you start imagining that they have a child at home. Încep să-ți imaginezi că are un copil And their child is sick. care este acasă, bolnav, And they're trying to figure out how to afford the health care that their child needs. și încearcă să-și dea seama cum să-i asigure îngrijirea medicală de care are nevoie, And also afford the rent of the apartment. în așa fel încât să poată să-și plătească și chiria apartamentului. And their car is broken down. Are mașina stricată And there's a lot of angry customers in the cafe. iar în cafenea sunt foarte mulți clienți nemulțumiți. All they want is their caffeine. Tot ce vor este cafea. And you make a commitment that you're going to treat them differently when you get up there. Și îți promiți că vei trata diferit această persoană în momentul în care ajungi la rând. You're going to give them something that they need. Le vei oferi ceva de care au nevoie. And then when you get up to the counter, Și în momentul în care îți vine rândul and they ask you very quickly what you want, și te întreabă așa rapid ce dorești, you just take a moment and look at them in their eyes. îți iei o clipă și privești acea persoană în ochi And you breathe deeply. și respiri profund And you smile with the corner of your eyes. și zâmbești ușor din colțurile ochilor. And just with your eyes, you say, I understand. Și îi transmiți din ochi, te înțeleg. And you give that person 3 long breaths. Și îi dăruiești acestei persoane 3 respirații profunde. And you see that they see Și observi că ei au văzut, understanding, au văzut acea înțelegere, compassion, compasiunea. and then you order whatever it is that you'd like. Și apoi comanzi orice îți place ție. And you let them know that you're not in a rush. Le dai de înțeles că nu te grăbești, Take your time. ai timp să aștepți. And then when they turn around, Și apoi când se întoarce către tine, you put a large tip in the tip jar. pui un bacșiș generos în borcanul de bacșișuri, Dedicating that extra money to helping their life just a little bit more. dedicând acei bani ca să-i ajute în viață un pic mai mult. And then you sit down and await. Și apoi te așezi și aștepți. And then you look over at another table Te uiți la celelalte mese and you see somebody there
looking at you with a little bit of a question in their mind. Și observ că cineva te privește ușor întrebător. They just witnessed what you did for that person. Pentru că tocmai au fost martori la ceea ce ai făcut pentru barman. And you smile at them and give a little bit of a nod, a knowing nod. Îi zâmbești acestei persoane și dai din cap așa de a știu. And that person realizes what you did for them. Acea persoană își dă la rândul ei seama ce ai făcut And in fact, what you did for the whole ambiance, the environment of the cafe. și de fapt ce ai făcut pentru toată lumea care se află în acel moment în acea cafenea. The barista is more relaxed. Barmanul este mult mai relaxat. The people became more relaxed because the barista is more relaxed. Oamenii au devenit mai liniștiți pentru că barmanul este mai relaxat. And you see that person who saw you do that Și observi cum persoana care te-a văzut făcând acel gest say to themselves, I want to be like them. își spune sieși, vreau și eu să fiu și să fac așa. And now follow that person as they go to work. Și acum urmărește cu imaginația această persoană care se duce la They go muncă, back to work and sit at their desk. se așează la birou And they're looking around at the office at the chaos of the afternoon workload. și se uită de jur împrejur la haosul din agitația programului de după amiază. And you see them go from person to person, Și vezi cum se duce de la coleg la coleg, offering each person what they need. oferind fiecăruia dintre ei ceea ce are nevoie. And the whole environment of the workplace changes. Și întregul mediu de la locul de muncă se schimbă. Everyone's more relaxed. Fiecare este mult mai relaxat, The work is getting done. munca se împlinește mai ușor. And then several people from the office watched what you did today. Și mai mulți oameni de la birou au văzut ce a făcut această persoană în acea zi, And they admired o admiră, the calmness, the help. calmitatea, calmul cu care au fost de ajutor. So then 3 of those people go home to their families. Și 3 dintre aceștia se duc acasă la propriile lor familii. Each of them walks into a house full of chaos. Fiecare dintre ei intrând într-o casă în care este haos. The kids are running around. Copiii aleargă de jur împrejur. The toys are everywhere. Jucăriile sunt aruncate peste tot. The partner is yelling at you for no reason at all. Partenerul sau partenera țipă la ei fără niciun motiv. And then all of those people decide to just start helping. Și fiecare din aceste persoane decide că pur și simplu începe să fie de ajutor. Starts cleaning up the house. Întâi să facă ordine în casă, Takes the kids outside to give their partner a break. să ducă ei înșiși copilul afară ca să dea partenerului o pauză. They go to the park. Duc copiii în parc And then all the people at the park start seeing și apoi toți oamenii din parc văd the kids being taken care of. niște copii de care un părinte are grijă And then the next morning, și în următoarea dimineață, back at the cafe, înapoi în cafenea, those same 3 people go to the cafe. aceste 2-3 persoane sunt la coadă la cafenea, Different place, different people. într-un loc diferit, cu alți oameni. But now that view begins to expand. Și acum această viziune începe să se extindă. The example of those 3 people now expands to 15 people.
Exemplul acestor 3 persoane este copiat de alte 15 persoane. And you see that example spreading out down the street. Și vezi acest model cum se răspândește de-a lungul străzii And then it spreads to all the workplaces. și în toate birourile unde lucrează. Each person, as soon as they see someone having a problem, trying to help, Fiecare dintre ei, de fiecare dată când vede pe cineva având o problemă, încearcă să fie de ajutor. they're calming the situation down, Liniștesc orice situație, providing comfort. aduc mângâiere And then you see it spread beyond the city și observ cum asta se răspândește dincolo de oraș, to the countryside, în întreaga țară, into other cities. în alte orașe. Each person Fiecare persoană helping somebody else, ajutând pe altcineva. other people watching Alți oameni care văd asta and making a commitment to do it themselves. și își fac o promisiune să facă și ei la fel. And then it spreads across the country to the neighboring country. Asta apoi se răspândește la țările din jurul țării tale And spreads across the whole hemisphere. și se răspândește în întreaga emisferă You start seeing conflict dissolve away. și vezi cum conflictele se sting And then you see it spread across the whole planet. și observi cum acest lucru cuprinde întreaga planetă. Each problem handled just a little bit differently. Fiecare dintre probleme este tratată un pic diferit. How can I help? Eu cum pot să ajut? And then you see that light expand beyond the planet itself. Și observ că este parcă o lumină care trece dincolo de planetă. A place that is truly serving each other. Acest mod în care ne ajutăm unii pe ceilalți. And then you see that light begin to reduce back towards the planet. Apoi observ că această lumină începe să se întoarcă spre planetă And going all the way back și face tot drumul înapoi, to this country, înapoi în această țară, back to the city, înapoi în oraș, and back to the cafe where you are sitting, înapoi în cafeneaua în care stai watching the și, barista completely relaxed și observi un barman complet relaxat, and knowing that you helped them știind că ai ajutat această persoană and that your one act of kindness și că acest gest de bunătate could ripple out across an entire planet. ar putea oricând să se împrăștie de-a lungul întregii planete. And then come back to your breath. Începe să respiri ușor, Take 3 long exhales. expiră profund și prelung de 3 ori And when you're ready, you can open your eyes. și când ești gata poți să deschizi ochii. We have about 20 minutes left. Mai avem 20 de minute din această întâlnire. How about some questions? Cine are întrebări? It can be about anything. Puteți să mă întrebați orice. Ok, cineva de acolo din spate.
What seeds a person plants when he doesn't accept help, and what are the seeds of that person who tries to give a help and sees a person not accepting his help? Ce semințe plantează o persoană care nu acceptă ajutor și ce semințe să planteze ca să vadă pe cineva că primește ajutor? Yeah, so this is a good question, E o întrebare foarte bună. right? So we just talked about visualizing a world where everybody helps each other. Tocmai am făcut o vizualizare a unei lumi în care toată lumea ajută pe toată lumea. But what if someone doesn't want any help, Dar ce facem dacă cineva nu vrea să fie ajutat, or they're not willing to accept it? care nu acceptă acest ajutor? I think this goes back to one's individual relationship to help themselves. Cred că asta are de-a face cu Sorry, that was a weird way of saying that. modul în care... Let me just say it again. I think it has to do with how you yourself receive help. Ok, are de-a face cu modul în care tu însăți primești ajutor. And a lot of people don't think they need any help. Pentru că foarte mulți oameni nu cred că au nevoie de ajutor. I can do it by myself. Cred că pot să facă asta singuri. I don't need support from other people. N-am nevoie de sprijin de la nimeni. Or, worse is like, if you have a partner who's constantly criticizing you, Sau știi, dacă ai un partener care te critică tot timpul, who might be trying to help you, but all you hear is criticism, probabil că încearcă să te ajute, dar tot ceea ce auzi tu este critică. right? It's how you listen to what other people have to say to you. Cred că este despre modul în care tu asculți ceea ce îți spun ceilalți. Do you listen to others in an open way? Asculți ceea ce spun aceștia cu mintea deschisă Or do you just dismiss other people's opinions? sau pur și simplu nu iei în seamă opiniile celorlalți. You don't know what you're talking about. Nici nu știi despre ce vorbești. And most of us have these seeds already Și cred că mulți dintre noi deja avem aceste because we were semințe, children and we had parents. pentru că am fost copii și am avut părinți. And we were right and our parents were wrong. Și noi aveam dreptate, iar părinții Right. noștri greșeau, da? We knew better, Noi știam mult mai bine, maybe. poate. Right. So it can be very frustrating when you're trying to help someone and they're not open to being helped. Așa că, într-adevăr, poate să fie foarte frustrant să încerci să ajuți pe cineva care nu vrea să fie ajutat. Right. But I think you need to look at yourself, Dar cred că trebuie să te uiți întâi la tine însuți. which is the same thing as the pen, right? Este același lucru cu pixul. If you're seeing people in the world who aren't accepting your help, Dacă vezi oameni în jurul tău care nu acceptă acest ajutor, then that seed is in you. înseamnă că această sămânță este întâi în tine. Because just because it looks like they're not accepting help doesn't mean you have any idea what's actually going on in their mind. Pentru că dacă îi vezi că nu acceptă acest ajutor, înseamnă că de fapt habar n-ai ce se petrece în mintea lor. Right? Again, it's like the pen. Da? Din nou, este exact ca demonstrația cu pixul. Maybe they're trying to teach you that you're not available to hear positive or critical feedback. Poate că încearcă să te învețe că tu nu ești pregătit să auzi feedback-ul pozitiv pe care ți-l dau. So that's how I would go after that problem. Eu așa aș trata această problemă. Anything someone says to you that feels like, that you're like resistant to, Orice lucru pe care ți-l spune cineva și simți că reziști, ești rezistent la acel sfat, try to see the value of what they're saying to you. încearcă să deduci valoarea lucrului pe care ți-l spune acea persoană. Maybe there's some truth in what they're saying, Poate că este totuși ceva adevărat în ceea ce îți spune, but you just can't hear it yet. dar pur și simplu nu ești pregătit să auzi momentan And acel lucru. if you have this idea of the pen that you're planting seeds, Și dacă ai această idee a pixului care imprimă aceste semințe, I'm changing my availability to receive feedback. atunci eu sunt cel care trebuie să schimbe disponibilitatea de a primi feedback. People don't listen to me, it's because I don't listen to them. Oamenii nu mă ascultă pentru că eu nu îi ascult pe ei. It's a nice reflection. Da, e ca o reflecție în oglindă. The people that appear in your world are a great reflection of your own mind. Oamenii care apar în jurul tău în lume sunt doar reflecțiile propriei tale minți. Good question. Foarte bună întrebare, mulțumim.
Anyone else have a question? You get lots of questions, Anna. Ana are prea multe întrebări deja. Hello. So, regarding the previous question, if everything you see is a reflection of yourself, Dacă tot ceea ce vezi este reflecția propriei tale minți, then I understand the fact that you have to be more available, but how do you change that mindset? înțeleg că Because trebuie... it's not that easy to change like that. Cum poți să transformi acest lucru și să devii disponibil, pentru că nu se schimbă chiar așa de ușor lucrurile. Okay, here's a. We didn't go into this, but there's more to this, of course. Ok, nu am ajuns până acolo, desigur că lucrurile sunt mult mai profunde de atât. When you plant a seed in the ground Atunci când plantezi o sămânță în pământ and you put it in the dirt and then you water it și pui pământ peste ea și începi să torni apă and you go to bed și te duci la culcare, and you wake up the next morning te trezești a doua zi dimineață and you're like, there's no plant yet. și te duci și te uiți unde ai plantat și n-a apărut nimic încă, n-a răsărit Do you nimic. start yelling at it? Începi să țipi la acea bucată de pământ. Nice. Okay, so do you start yelling at that? What the fuck's wrong with you? Deci nu începi să țipi la sămânța aia. Ce naiba e cu tine? You didn't swear like I did. You don't start yelling at the plant. Da, deci nu începi să țipi la plantă. You're like, oh, well, it looks like you need some more water. Și te uiți și zici, ok, pare că are Looks like nevoie de mai you need multă some more apă, sun. sau poate de soare, Need some more time. sau poate de timp, Then you kind of let it go. și apoi îți iei gândul de la ea. And 2 weeks later, you come back and there's like a tiny little sprout. Peste 2 săptămâni te duci și vezi un mic lăstar. Do you yell at it that it doesn't have apples on it yet? Te-a pus să țipi la lăstarul ăla că n-a făcut încă mere? Where are your apples? Unde sunt merele tale? And you go, oh, no, you know it has to grow into a tree first. Nu, știi că întâi trebuie să răsară un copac. It has to grow and it has to get bigger and then eventually get an apple. Trebuie să crească, să se facă și mai mare și abia apoi să apară și merele. And then the apple is still green for a while Iar merele însele întâi sunt un pic verzi, if they're red apples. dacă sunt mere. Right? Then you have to wait until that apple is ripe. Da, deci trebuie să ai răbdare până mărul se coace. So it's the same with the seeds in our mind. Este la fel și cu semințele din mintea noastră. So when you do something kind today for somebody else, Un lucru mic, bun, pe care îl faci astăzi pentru cineva, or you're working on changing the seeds for financial abundance, muncești la a schimba semințele pentru abundență financiară or relationship successes. sau pentru relații de succes, The seed that you plant today isn't going to ripen tomorrow. sămânța pe care o plantezi astăzi nu va răsări mâine. They do take time to grow. Au nevoie de timp să crească. So it isn't going to be an overnight thing. Deci, da, nu o să fie nimic care se întâmplă peste noapte. But Dar there's ways to speed that up. există metode prin care să grăbești acest The proces. primary way, Și modul principal, first is step 4. întâi este pasul al 4-lea, That's rejoicing in what you did every night. You're just putting more sunlight and water and fertilizer on it. adică să te bucuri în fiecare seară că ai turnat apă, fertilizator, că a fost soare. And there's other ways that we can do, but we can't do them today. Și sunt și alte feluri care accelerează, dar nu putem să le acoperim pe To toate make that azi. more powerful and ripen faster. Să poți să faci ca această răsărire să fie mai puternică și mai rapidă. Cheap advertisement. Și acum, publicitate gratuită. Come to a DCI program. Veniți la un program Come to an DCI. ACI program. Veniți la unul din programele ACI. And you get more of those techniques. But you have to start with the basic technique, right? Și acolo veți învăța aceste tehnici. Aici am început cu baza. And basic, I mean by foundation. Acolo primiți fundația. Once you get the foundation and start training your mind in that way, Și dacă din această fundație începeți să vă antrenați mintea în acest fel, everything builds upon it. totul se construiește pe aceste baze. So
patience is a virtue in this system. Răbdarea este una din virtuțile necesare în acest And sistem. there are ways to make it go faster, but it can take time. Și da, sunt feluri în care putem să facem lucrurile mai rapid, dar au nevoie de timp. But from my own practice, you'll start seeing small changes happening. Din experiența mea veți începe să vedeți mici schimbări care se petrec. It's not like one day the door opens and you step into a whole brand new world. Nu e ca și cum ai deschide ușa și de mâine ai putea să pășești într-o lume complet Maybe. nouă. Poate. What's that? Poate dacă vei câștiga loteria, poți să schimbi peste You noapte. can step into a new world, yes. Da, într-adevăr, poți să pășești But the într-o nouă lottery is not lume. the cause for that. Dar a câștigul la loterie nu este cauza. Next acestei. question. Ok, următoarea întrebare. Viorel, Florin. Mulțumesc foarte mult pentru învățăturile pe care ni le-ai oferit în această dimineață. Thank you very much for the teachings you gave us this morning. Am această problemă. I do have this problem. Până ieri am gândit egoist. Until yesterday I was selfish. E foarte frumos ce mi-ai zis, It's very beautiful what you told me. dar mâine foarte probabil că nu o să mă gândesc la nevoile altora. But tomorrow perhaps I won't be thinking about others' problems. Pentru că am în spate un antrenament de 40 de ani în care am fost învățat să gândesc egoist. Because I have a training behind me of 40 years being selfish. Din experiența ta, From your experience, există o modalitate prin care să grăbesc acest mod de gândire? is there a way to speed up this mindset? Adică poate nu mâine, dar măcar peste o săptămână să încep să mă gândesc la ceilalți? Maybe not tomorrow, but in a week? Mulțumesc. Thank you. Oftentimes the questions that come out are really questions, it's what everyone needs to hear. De fiecare dată când cineva pune o întrebare, cred că este ceea ce toată lumea are nevoie să audă. You know, we've lived most of our lives in this other mindset. Da, și ne-am trăit până acum Right. viețile într-un alt mindset, într-o altă It's mentalitate. a long habit to break. Avem un obicei foarte, foarte adânc de... If you have any kinds of addictions or habits you're trying to break, you know it's really hard. Și dacă aveți alte obiceiuri sau dependențe de care încercați să scăpați, știți ce zic. So what do you do to break this more selfish habit? Deci cum să faci să spargi acest tipar de egoism? What I try to do anyway Ceea ce eu am încercat să fac is really make an effort once a day a fost să fac efortul ca măcar o dată pe zi to do one thing that's not about Tim. să fac măcar un lucru care nu este despre sau pentru mine. It's not about me. Dar nu este Right. despre mine. Like make a commitment that once a day I'm going to find that valuable thing for somebody else and give it to them. Ia-ți promisiunea că măcar o dată pe zi găsești pe cineva care are nevoie de ceva și faci un lucru valoros pentru acea persoană. So of the 36,000 seconds in a day or something, Așa că undeva între cele 86,000 something like that. 30 și A lot of time. cele 24 de ore pe care le are ziua, If just 1 second dacă măcar o secundă din aceste is 24 de not ore selfish, nu este despre Okay. tine, nu este egoism, all right? So imagine, I don't know, do you guys have, like, I'm sure you have it, like tug of war, like you have a big rope, dacă and you have people pulling back and forth. deci știți jocul acela cu funia de care tragem unii într-o parte. The old you is over there. The old you is over there. Ok, tu cel de demult ești undeva acolo. There's like 20,000 of you over there. Da, sunt 20.000 de tine And then undeva you're like, departe. oh, I'm going to be nice to somebody. Și te gândești, ok, o să fiu drăguț astăzi cu cineva. So one of you walks all the way around to this side, Da, deci cineva dintre voi vine, parcurge tot drumul până aici and you're holding onto the rope, right? și ții acea funie And you're like, okay, I got it, right? și tragi și zici, ok, And you țin de start, asta. you like, okay, let's go. Și zici, ok, hai să facem asta. What's going to happen to you, Ce o să ți se întâmple? right? O să te
That one nice person, that 1 second of nice, Acea singură secundă de drăgălășenie, and de I'm going to use a different word, bunătate, that 1 second of wisdom o secundă de înțelepciune is going to be yanked away o să fie trasă by this old habit, de acest vechi obicei. right? And then the next day you do one nice thing, right? Dar apoi în ziua următoare faci încă un lucru bun And two of you run around this way, right? și două Like, persoane all vor right, we veni got aici. it, right? Gata? Am înțeles Nope. cum să fac? Right, the two of you go flying, right? Ok, nici acum nu o să But as we meargă. talked about with seeds grow over time, right? You don't have to do this all day long to start seeing the results. Cum spuneam și mai devreme, este un proces și nu trebuie să faci asta tot timpul de-a lungul zilei ca să începi să vezi rezultate. Because the results will start happening spontaneously. Pentru că rezultatele vor începe în mod spontan să apară. This habit of just once a day helping someone with their need Acest obicei de măcar o dată pe zi să ajuți pe cineva and understanding why, și înțelegând desigur de ce faci asta, that plant starts growing. planta asta începe să Right. crească. And so after a time, Așa că după o perioadă, that will start growing and getting larger. asta va începe să crească, să devină din ce în ce mai mare And then all of a sudden it'll be half of your old way and half of new way over here. și la un moment dat vei ajunge cumva la jumătate. Jumătate din tine cel vechi e acolo și jumătatea Right? I nouă e want to aici. yell back at them. Și aș vrea să țip la acea persoană. No, don't yell. Nu țipa. Right? You might lose, but it becomes more of an equal balance. S-ar putea ca încă să pierzi această bătălie cu And vechiul you keep tipar, rejoicing, you keep thinking about it, and more dar eventually come to the începi other să side. echilibrezi lucrurile dacă te bucuri din ce în ce mai mult și faci din ce în ce And mai that one des thought asta. of like, oh, I'm going to yell back. Și așa ajunge ca un gând să țipi I'm going to just înapoi. think of myself. Este ok, o să vorbesc mai bine cu The rest of mine. you is like, nope. And then they come flying this way. Deci Yes. se tot întâmplă So acest it's just a dans. little bit of time of the other view, and then you're able to yank it back. O să mai dureze un You pic see. până când această imagine va dispărea și vei putea să o practici pe So cealaltă. recognizing that you have the selfishness is key to undoing it. A recunoaște că ești egoist este cheia de a schimba So sensul. you can rejoice in the fact that you know that it's there and that you can do something about it now. Poți să te bucuri la însăși faptul că știi că ai asta și că vei face lucrurile So diferit. that's a good place to be. So celebrate that. Da, deci So one more sărbătorește question. asta. Ok, putem încă o întrebare? I have two of them. You can just pick one though. Am două întrebări, dar ai dreptul la una singură. Okay. Which one's going to help more people? Care este cea care va ajuta mai mulți oameni? How to develop joyful effort. Cum să faci efort cu bucurie? All right, what does he mean by that? Ce înseamnă asta ce a vrut să spună? How can you make this process joyful? Cum poți să faci acest proces să fie Okay. plin de bucurie? Right, because they say that by bringing joy to things Pentru că se spune că dacă aduci bucurie în modul în care faci lucrurile, is kind of like it's an amazing fertilizer for your seeds este un fertilizator excelent pentru semințele tale. versus being like, God, I have to help someone again. Spre deosebire de, ok, I bine, have to be trebuie să ajut nice pe again. That cineva, sucks. iar trebuie să fiu drăguț cu cineva. It's a real feeling, right? Este ceva ce experimentăm cu toții. But how do you develop joy in the face of suffering? This is where I like to take the question. Dar cum poți să dezvolți bucurie în fața suferinței? How do you walk into the Ukraine joyfully and still hate what's going on? Cum să ajungi în Ucraina și să fii bucuros și totuși să rezolvi lucrurile care sunt I acolo? mean, how can you bring this point of view that you are helping tremendous suffering? Cum poți să aduci această idee cu bucurie că rezolvi atât de multă suferință? And you're like, this is awful, Și te gândești, ok, dar asta este îngrozitor. but still have the energy to serve and help. Și în același timp să ai energia să fii în serviciu și să ajuți.
because it can get exhausting. pentru că poate să devină obositor. The suffering in the world is exhausting, frankly. Și suferința din întreaga lume este de-a dreptul copleșitoare. I'm going to give you a weird answer, and you got to think about it. O să vă dau un răspuns ciudat la care vă provoc să vă gândiți. If you understand the thing about the pen, Dacă înțelegi măcar un lucru despre pix, let me think about it for a second. The service of other people is the most joyful thing you can ever do. a fi în serviciul altor oameni este cel mai plin de bucurie lucru pe care poți să-l faci And if you vreodată. understand this, Și dacă înțelegi asta, it will spontaneously bring a feeling of peace and joy in the face of the worst suffering that you could possibly imagine. în mod spontan va apărea o stare de bucurie în fața unei adversități pe care o întâlnim. Because if you're sitting in that cafe and you see everyone else start shifting their point of view, there's nothing more joyful. Pentru că dacă stai în acea cafenea și știi exact punctele de vedere ale tuturor celorlalți, nu poate să fie It's like nimic being- mai plin de bucurie. It's like being proud of your child when they figure something out. Este ca atunci când te bucuri când îl vezi pe copilul tău că își dă seama de o And it's a little idee. dangerous to like say those words. Și It's dangerous to even say those words e un pic periculos să spunem aceste lucruri, because it doesn't take away from the suffering that you're seeing. pentru că nu îndepărtează de fapt suferința pe care o vezi. But the joy of service is the greatest joy that you can have. Dar bucuria de a fi în serviciu este cea mai mare bucurie pe care o putem And it's not like experimenta. balloons and birthday parties. Și nu este ca și cum avem baloane și petrecere de ziua the- cuiva, But if you understand this, the joy of service is probably the greatest joy you can have. dar dacă înțelegi pixul, bucuria de a servi pe altcineva este probabil cea mai mare bucurie din viață. Cool. So thank you all for coming Ok? today. Mulțumesc tuturor pentru prezența de astăzi. It's a joy for me to get to travel again. Este o bucurie pentru mine că pot călători din nou And we don't have to turn off our Zoom right now. și că nu trebuie să ne închidem Zoom-urile acum. We don't have Să un buton pur și simplu. and one of the main reasons I wanted to come Iar unul din motivele principale pentru care am vrut să vin was that the group here is growing tremendously. este pentru că grupul pe care îl avem aici în România crește fascinant. I see them working really, really hard. Îi văd că muncesc din greu. They're translating so much into your language. Traduc atât de multe în limba voastră Even when nobody shows up, they're still there. și chiar dacă nu vine nimeni, ei toți sunt acolo. And those seeds are going to be ripening very soon. Și sunt convins că aceste semințe le vor And I think înflori it's, curând. and I think the positive side of the pandemic, Cred că ăsta este unul dintre lucrurile pozitive din pandemie. is actually, I think it brought us all closer together. Cred că a făcut să fim așa aproape împreună cu toții. So, thank you all for coming Vă mulțumesc mult că ați venit and hope to see you again. Thank you. și sper să ne revedem. Oh yeah, I forgot to, I gave them there's a job for the rest of them. Numai puțin că unii dintre ei au avut niște They're going to be tascuri. continuing to create programs for you Ei vor continua să producă, să creeze programe pentru voi and to be able to answer your questions. și acestea sunt cele care vor răspunde întrebărilor voastre. Because this was just a drop in the water. Pentru că ce ați văzut azi aici este doar o picătură în lac. How do you apply this to your unique situation? Cum aplicați aceste lucruri la situațiile voastre specifice? So I'd like, Livia, that you're already standing, Roxana,
Așa că Livia, Christy's, I don't know where he is. Roxana, Cristi, Please stand up. vă rog Because să vă the main ridicați. volunteers, Felician, Echipa I can't principală de remember, I'm sorry, voluntari, vă the rog name mult de is- tot să vă If you've been ridicați. involved, stand up. Yeah. I release my responsibility. Și acum mă simt eliberat de responsabilitate. Just kidding. Glumesc. But please talk to them afterwards. Dar vă rog, vorbiți cu ei, cu noi. Make sure they Asta. have your email or whatever social media you use. Aveți grijă. There he is. Hi. Iată-l și pe Cristi. Just on time. Asigurați-vă că avem adresele voastre de mail și telefoanele și vorbiți cu noi. Make sure they have your contact information because they will be having more programs and I will be following up with you to make sure you're doing it. Vor avea foarte multe programe, iar eu mă voi asigura că le vor face. And even just having small get-togethers where you're just talking about how do I apply these 4 steps. Și puteți să faceți grupuri mici în care să puteți să puneți aceste întrebări You know, despre cum helping each aplicați other. lucrurile și să vă ajutați unii pe alții. They're the ones to help. Ei sunt cei care vă ajută pe voi. And there's plenty of programming online Avem foarte multe programe online and we're going to be starting to do more in person as well. și vom începe să facem din nou față în față mai multe. And they will be letting you know about it. Iar ei vă vor spune despre acestea. Again, thank you very much for Încă o everything dată you vă guys do. mulțumim mult de tot. Thank you. Super. Păi să vă bucurați atunci. Ne auzim, ne vedem cu următoarea ocazie, să fim cu toții sănătoși. Asta e tot ce contează. Mai stăm puțin, probabil 15-20 de minute. Discutați unii cu alții, schimbați numere de telefon, cunoașteți-vă, adică să fie și o ocazie de a face networking, da? Deci profitați de timpul ăsta. Yes. I told them to stay just a little bit, like 15-20 minutes, just to connect with each other. That's fine. Not a problem.